barca o legi de mal, nu de un val. Dacă ar ști lumea cum funcționează băncile, ar fi revoluție mâine globală. Este o falsă căutare, această perfecțiune, să căutăm perfecțiunea, și tu perfect. Nu există perfect. Singurul care are două infinități probabil e Dumnezeu. Dar nici de ăla nu sunt sigur. Faptul că suntem expuși la chestii care țin 10 secunde, gen TikTok, este ca să ne pună, poate fi și o idee să ne pună în sincron cu chestii care vor fi foarte rapide. Pentru că dacă ești relevant și ai fost relevant, vei dori să rămâi relevant. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, cu un om pe care mi-l doresc de foarte multă vreme aici în studio. Avem niște mici aventuri împreună dintr-o vreme de pe vremea când era încă antreprenor în serie, startupist, însă acum este doar, nici măcar nu mai știu cu ce să mai ocupă, Antonio Eram. Am ieșit de sub o piatră. Este un pic invizibil în ultima vreme, Antonio Eram. Cei care urmăriți un pic piața asta de plăți, de mai multe lucruri, de business, Antonio era întotdeauna o figură pe care o auzeai citată în foarte multe locuri, prin presă, mai apărea și din când în când la câte un eveniment. În ultimii ani a cam dispărut. Unde ai dispărut, Antonio? Am decis să iau o pauză socială. Ca urmare mi-am șters toate conturile de social media, am renunțat să dau interviuri, am renunțat să apar la evenimente. Uite, ai reușit tu acum să mă convingi după o perioadă de timp. Dar nu se va repeta așa de frecvent. Adică mi-aleg locurile de apariție cu foarte mare atenție. Îți mulțumesc pentru invitație. Dar de ce? Ce s-a întâmplat? Câteodată te întreb dacă ceea ce ai de spus merită să fie auzit. Am considerat că în virtutea schimbărilor care apar în acest moment în societate, economic, social, tehnologic, aveam nevoie să fac un pas în spate și să încerc să învăț lucruri noi, să înțeleg ceea ce se întâmplă pe cât se poate și evident, să-i las și pe alții să vorbească sau să acționeze. Ajunsesem să cred ajunsesem să cred că discursul meu devenise foarte pesimist, repetam multe lucruri și am zis că e mai bine să mă retrag un pic, să recalibrez totul, să înțeleg, să mă educ. Asta am făcut în ultima perioadă. Când ai făcut pasul în spate? Când ai simțit că trebuie să te oprești un pic? Cred că acum 5 ani. Acum 5 ani am început să renunț încet la toate activitățile publice. Înainte sau în timpul pandemiei? Că de acum avem 5 ani de la 2020. După pandemie. După pandemie. Imediat după pandemie. Dar nu asta a fost triggerul. Cu toate că, nebunia... Pandemia a declanșat o nebunie socială, mai ales pe partea de social media, care, după cum vezi, are și niște repercursiuni în ziua de astăzi. Adică ai simțit că vine? Foarte mulți, se vede și se simte, sunt foarte mulți care se cred, cum se spune, entitled, să emită judecăți fără să aibă nici măcar cunoștințe de bază în domeniul în care emit aceste judecăți. Practic, am încercat să mă depoluez, ca să zic așa. Și a mers bine, a fost așa o dorință de a începe. Și asta s-a sincronizat cu faptul că am intrat în proces de due diligence și care a dus la exitul meu din Netopia. Și, a fost foarte mult de lucru, am timp să povestesc. După aceea, nu am dorit să... cred că
ar fi fost ciudat ce să vin să le spun cum eu am reușit și să-i motivez. Sunt alți oameni mai buni care să motiveze. Nu știu, I don't feel it. Da, nu știu, există vreun exit mai important în ultimii 5 ani? Pe zona de tehnologie, nu, cred. Atunci, nu e o poveste? Nu e o lecție? Nu e ceva dar de împărtășit? în momentul în care îți primești reproșuri de genul, dar pe vremea voastră se putea și voi ați prins niște vremuri care, adică, iarăși, emitem păreri fără să avem o cunoștință, știi? Practic, în ziua de astăzi, să zicem, dacă ar fi să invidiez pe cineva, ceea ce nu o fac, dar dacă ar fi să o fac, i-aș invidia pe toți oamenii ăștia tineri care sunt acum și care au acces la niște lucruri pe care noi nici măcar nu le visam în momentul de față. Adică nu le-am nici... Da, nu le visam. Partea asta cu AI, partea asta în care ești conectat non-stop, telefonul tău deja nu mai... Adică văd oameni care scrollează la infinit în loc să... Mă rog, eu merg cu metrou mai nou, ca să înțelegi. Mai puțin aici, nu e pe metrou unde stai tu. Nu avem metrou. Aici la bogați, în nordul Bucureștiului, mai greu. O să aveți. O să avem, poate, metrou ușor. O să dea drumul la 5 la nenorocit. Nu, dă metrou aici, la capăt. Da. Aia, lasă, la sfârșitul anului viitor, eventual. Asta e. O să aveți. Așa. E un punct. Mă dau cu metrou și văd lumea care toată lumea scrollează. Bine, și eu stau cu telefonul, nu mă înțelege, dar măcar eu mă uit la vloguri, la YouTube-uri, la chestii... Multă lume face chestia asta, să știi. Aș crede. Eu pe cei care îi văd în metrou nu fac. Ce fac? TikTok, basically, and Instagram. Okay. Like, brain rot, total. Dar să revenim la telefon, știi? În momentul de față, telefonul ăsta, ai pe el, ai conexiune la internet, ai stocare, ai cameră, ai tot. Basically tot. Adică poți să scrii, există aplicații cu care scrii aplicații de telefon mobil. Chiar am încercat una acum câteva zile. Am făcut o chestie, ok, nu sunt foarte mândru, că e aproape ilegală, și anume la un stop am pornit aplicația și am spus, aș vrea să-mi faci aplicația că fac asta și deja la următorul stop basically aveam o chestie care funcționa, ok, în parametri, dar cât tu să ai un MVP. Păi chestia asta, nu știu, cât îți trebuiau 5 programatori, brief, să-i explici, 20 de ședințe, luni întregi de development până să ajungă la... Adică, guys, trăim într-un moment de cotitură, știi? Și de-aia ieși de sub o piatră tu? Nu, n-am ieșit încă de sub o piatră. Am ieșit de sub o piatră ca să vin să vorbesc cu tine. Da. Hai să săpăm un pic sub piatra aia. Eu cred că avem nevoie de voci ca cum este vocea ta. Poate nu-l recunoașteți din prima pe Antonio. E bun ceaiul? Merge? E bun, da, mersi. Hai că încet îți revii. Da. Nu este în cea mai bună formă, dar a venit la interviu și a făcut curaj și mă bucur tare mult că ne dă din timpul lui, pentru că este un om care a făcut deja Fuck You Money. Și a construit o carieră, a început din vremurile alea când se putea aproape orice, dar dura infinit, era scump și de cele mai multe ori ieșea prost. Și l-a să facă niște chestii care chiar să meargă. Este pionierul plăților prin SMS în țara asta, plăților mobile, primele wallet-uri, Mobil Pay la început, apoi Netopia, apoi exit din Netopia. Sunt publice cifrele la exit? Nu sunt. Da, e ok. E bine. Ce vrei mai mult să spun? Am înțeles, ești jurnalist. Toți jurnaliștii spun, dar cam cât? Ok, doesn't matter. Este... Fuck you money. It's exactly. It's good. Am avut și pentru mine, am avut și pentru investment, am început proiecte noi. E adevărat că nu sunt încă la stadiul Netopia, evident, dar cresc foarte bine. Sunt diversificat. Asta diversificat e un eufemism la tine. Bun, da. Hai înapoi la piatră. Hai.
Unul din motivele pentru care l-am adus pe Antonio aici nu este ca să ne spună câți bani are în cont, că nu voi face chestia Prea asta. puține acum. Dacă mă întrebai acum 2 ani aveam mai mult. Ai stat cam mult pe barcă. Nu, n-am stat pe aia. Am avut... Dar- o să-ți povestesc dacă vrei, da? Mergem un pic mai în spate. Da. Aș vrea să vă desenez un pic personajul, pentru că nu este un om obișnuit și este un om care a văzut Silicon Valley în perioada de glorie, când toată lumea se ducea acolo, pentru că ai fost și tu. Și este unul dintre puținii români pe care îi cunosc cu adevărat competitiv la nivel global. Sunt puțini care au reușit la nivelul la care tu ai jucat. Well, aș putea spune că sunt alții care au reușit mai bine decât mine. Eu măcar am încercat. Pentru că prima regulă este să joci, știi? Ca în bancul ăla, joacă bula dacă vrei să câștigi. Bine, ceea ce a fost pentru mine experimentul Silicon Valley, pentru că îl consider un experiment reușit. Chiar dacă nu s-a dovedit în bani, investiții și așa mai departe, este reușit pentru că, am înțeles niște metode și pot să le compar cu tot ce există în lume. Dacă le compar cu ce e aici, aici nu sunt, de fapt, nu e nimic. Mediul antreprenorial este sufocat din start. Dar, mă rog, aici o să vină și niște directive europene, ceva mai bine, în sfârșit, e o discuție. Am învățat cum funcționează sistemul, am făcut un networking foarte bun, adică mi-am făcut o rețea de oameni care știu și cu care pot să colaborez și cu care mă consult on a regular basis. Am făcut prieteni, ceea ce este iarăși interesant. Prieteni nu doar din California, nu doar din Silicon Valley, ci prieteni din toată lumea. Și este foarte așa. Și mai mult decât atât a fost și o metodă prin care am testat ideile pe care le aveam și să văd care dintre ele funcționează. Acum, ce spuneai tu un pic mai devreme referitor la partea cu MobilePay, a fost way, adică ahead of its time, da. Adică a fost like 5 years. Nu, 3 ani prea devreme. 3 ani prea devreme. Asta e problema cu America. Care în termen real e o eternitate. N-aș putea spune că e problemă cu americanii. E vorba cu... Nu, e o problemă cu o diferență între prezentul american, Silicon Valley, nivelul tehnologic, că practic acolo încă se mai dă tonul, și România, restul lumii. Între Europa și Statele Unite este un decalaj, eu l-am estimat undeva la 3-5 ani, pe toate palierele, și noi, hai să zicem că stăm la pragul de jos, la 5. Da, suntem mai bine decât mulți alții. Față de Africa, unde acum rup plățile cu SMS-ul? Păi da, în Africa plățile cu SMS-ul au rupt, da, și nici acolo nu mai sunt așa, au evoluat. Cum? De fapt, sunt niște plăți cont la cont prin intermediul SMS-ului. Exact. Asta se implementează acum și în România. Există o chestie care se cheamă RoPay. RoPay, da. Și este o alternativă la plățile cu cardul. Practic, Uniunea Europeană a cerut să se găsească alternative la Visa și Mastercard, care sunt companii americane, și au spus, domnule, nu trebuie să avem această dependență, oficial sau neoficial. Plățile cu RoPay și sunt niște plăți cont-to-cont care folosesc o tehnologie de QR și un fel de mix așa de ce făceam noi cu MobilePay, ce face Alipay și CardPay. E o chestie foarte complexă. O direcție care, ce pot să zic, nu pot să o comentez. Este ce este. Dacă asta vom avea, asta vom folosi. Sunt mai mult de 10 ani când aveam discuții despre viitorul luminos al plăților cont la cont. Păi sunt. Adică RoPay deja sunt, cred că sunt vreo 5 sau cel puțin 5 bănci care au implementat chestia asta. Suferă cronic de implementare la nivelul comercianților. Da. Nu poți să faci o chestie care să vină peste Visa și Mastercard de development de 10 de ani de zile, de decenii. Să faci mai bine. Mă rog, poți să
O se întâmple. De ce? Și sper că o să fie bine. De ce o să se întâmple? O să se întâmple pentru că este o cerință a BNR-ului, este un proiect al BNR-ului cu băncile, deci, acum... Se va întâmpla pentru că ni se cere sau pentru că este o variantă mai bună? Se va întâmpla pentru că ni se cere și sperăm că este o variantă mai bună. Dar tu nu crezi că e mai bună? Teoretic este mai bună. Dar... Eu îți dau ție 100 de lei, tu primești 100 de lei, banii intră în contul tău, fără comision, fără intermediar, fără să se plimbe Nu, stai, ascultă, vor fi comisioane, vor fi intermediari, vor fi mult mai rapide. Ok. Dar, de exemplu, sistemul Visa și Mastercard sunt niște sisteme care funcționează foarte pe aceleași principii, basically. Doar că cu și comisioane mai mari, pe care oamenii nu le văd. Pe care oamenii nu le văd. Dar diferența între... Dar tot le plătesc. Faptul că nu le vezi nu înseamnă că nu le plătești. Sunt mascate în preț. Exact. Întotdeauna cineva plătește. Nu există free meal. Adică clientul. Exact. Ce se întâmplă? La RoPay plătești dintr-un cont în alt cont, la Visa sau la Mastercard plătești în conturi care țin de Visa și de Mastercard într-un fel. Right? Deci nu e o mare diferență. Mă rog, și aici la RoPay există este o companie care este de stat, care se cheamă Transfond și prin care se fac aceste tranzacții. Da. E o inițiativă, Este un produs făcut în România, făcut de români. Ne bucurăm că... Tu ai încercat să faci chestia asta. Da, eu am încercat, da. Una este să fac o companie. De exemplu, ce am încercat eu, am fost cu mulți ani înainte de alte sisteme care acum valorează billions. De ce? Pentru că, aici ne întoarcem la vechea poveste, nu am reușit să ridic fonduri suficiente. De fapt, n-am reușit să ridic niciun fond, basically. Adică tot ce am făcut, am construit cu banii pe care îi făceam investment în research, development, marketing. Așa. Pentru că nimeni nu credea că se poate chestia asta. Că abia când au venit alții pe piață, după ce s-au expandat în piețe gen Polonia, Germania, etc., ne-am dat seama că avem și noi o chestie, doar că deja, iarăși, it's too late. Dar nu vreau să se înțeleagă că mă plâng sau... Nu, dar tu ești unul dintre oameni care chiar au încercat. Adică am încercat, n-am reușit. Important este să încerci. Nu, e foarte bine să și reușești, dar important este să încerci, măcar ăsta e statul. Mi-aduc aminte că tu ai încercat în Mexic. Da. Am încercat și în Mexic, compania aceea a pivotat de vreo 1 miliard de ori, și acum este profitabilă, doar că face cu totul altceva decât se apucase să facă înainte. Adică... Ai business în Mexic sau ai vândut? Nu, sunt acolo. Ești în Mexic? Da. Ești și în Mexic? Dar nu sunt activ, adică nu mă înțelege greșit. Sunt pe prietenul meu care este CEO companiei și are un stake semnificativ și îl întreb care e treaba și el îmi spune totul e ok. Bine, nu o să văd dividende sau nu știu ce. Nu? Mai dă el de băut, ne mai întâlnim pe la Paris, din Mexic, pe unde ne mai întâlnim și mai mâncăm, mai o friptură, bem o tequila și aia e. Deci când Dar e o companie profitabilă, adică chiar face bani. Problema este că nu cred că o să o cumpere nimeni, fiindcă acum, dacă mi-aduc bine aminte, ultima oară, erau în zona de finanțe, dar făceau un fel de software development cu algoritmi ăștia de analiză și mai departe, ceea ce e destul de nișă și, mă rog, era de succes. Pentru că aveau vreo 20 sau 30 de instituții financiare care lucrau în toată America Latină. Deci, în Mexic ce ți-a lipsit să fii un mare procesator de plăți, spre exemplu? Aceeași problemă ca în România? Nu. Deci în Mexic, acolo... Ce poți să zici? Că e suficient de departe Mexic. Procesatorul lor local este o companie, sunt mai multe, sunt vreo 3, dar e una care are 98% market share, înțelegi? Cam ăsta e nivelul. Am fost la ei în
headquarter și discutam cu ei, rog, și eu le spuneam, uite, fac și eu în România, și care-i câți bani așa, ok, bine, hai să-ți arătăm cum arată operațiunea la noi, zice ăsta, care era, nu știu, vicepreședinte. Zic, bine, și ne-a dus într-o cameră, era așa cu o cameră de consiliu mare, lungă, și zic, ok, ce mi-arătați? Că stai numai un moment. Și s-a închis ușa, care era o ușă țapănă, probabil blindată. Oricum, în Mexic cam toate sunt blindate, adică nu e... Da. Așa, și s-au ridicat pereții, efectiv. S-a ridicat un perete, așa s-a ridicat și eram exact cum vezi în filme cu James Bond. Noi stăteam deasupra și era o sală circulară jos cu niște băieți la niște birouri, de jur împrejur servere și în față un ecran ăsta mare în care rulau cifre. Și zice, uite, aici sunt toate tranzacțiile care se fac în Mexic în timp real și ăștia sunt așa și n-au voie să emită. Adică mi s-a părut science fiction, efectiv. Bine, era și de show, dar ăia procesau, cred că într-o zi, cam cât procesam noi în, probabil, 4-5 luni, 3-4 luni. Cam astea nivel. Bine, ei aveau și card present și așa mai departe. Deci asta e piața de acolo, știi? Ei au influență americană foarte mult și au intrat foarte mult cu zona asta adică au zone masiv electronice, după aia zone masiv cu cash. Nu sunt... Dar ei au o structură socială diferită de cum e aici. Aici la noi măcar mai avem o clasă de mijloc, știi? Acolo sunt super bogați și restul. Adică clasa de mijloc e perit. Cum faci să fii bogat în Mexic fără să-ți fie frică pentru viața ta? Că la săraci am văzut filme. Cum faci? În primul rând, ai nevoie de conexiune. Adică este exact ca în România. Trebuie să știi oameni. Altfel nu poți să te dai jos să zici, de mâine mă apuc să fac asta și nu. Deci, efectiv, dai cu capul de... Este procesul... Sistemul să-ți deschizi o companie este horror. Like, really. Adică la ei, de exemplu, companiile nu te duci și faci o cerere. Vreau să deschid o companie. Nu. Te duci la un avocat. Avocații sunt cei care deschid companiile. Și ei, tu te duci la ei și spun, vreau să fac o companie, ei îți drăftuiesc datele și le depune. Faza este că să-ți facă actele durează la 2 ore, se depună durează o zi și să se facă compania între 6 și 8 luni. Cam ăsta depinde de unde. Dacă o vrei în Mexico City, 1 an ca popa. Acum poate s-a mai întâmplat, s-a mai rezolvat. Și atunci ce fac ei? Construiesc companii și le au pitite, știi? Și știu că la un moment dat am vrut să mai facem o companie și a zis, gata, uite, se cheamă, nu știu, și era un nume ăsta absolut împis. Zic, ce înseamnă asta? Și nu contează ce înseamnă, contează că ai compania gata. Un fel de spacuri. Da, un fel de. Deci trebuie să ai conexiuni și să ajungi la un avocat de genul ăsta. Că dacă te duci la un avocat, în mod normal, și vrei să faci companie și tu tocmai te-ai dat jos din avion, vei sta 6 luni. Da. Dar dacă știi cu cine să vorbești, vei avea 2 zi. Și când te-ai dat jos din avion, te-ai urcat în orice mașină de la aeroport? Nu. Când m-am dat jos din avion, doar de 2 ore am mers. De 2 ore am mers cu Uber și o singură dată cu un taxi. Și? Ce s-a schimbat? Viața. S-a schimbat viața. N-am fost niciodată de aia, sunt curios, că am auzit multe. Cu Uber-ul e safe, adică Uber-ul a reușit să-i spele, pentru că la fel ca în toate țările există această castă a taximetriștilor în care intri doar dacă ești, nu știu, ceva născut printre ei, nu știu, mai. Și atunci cu Uber-ul e mult mai mișto. Cred că taxiul cu care am mers nu mai văzuse o spălare de vreo 30 de ani, cel puțin, la interior. La exterior nu mai vorbesc. Da, asta e, a trebuit să merg, fiindcă... Da, și de obicei merg cu Uber-ul sau mă duce cineva. Deci... Din ce citesc, în Mexic, spre exemplu, în fiecare zi sunt răpiți minim 100 de oameni. Este adevărat, dar pe mine, de exemplu, nu m-a răpit nimeni. Te simți vreodată în nesiguranță? O singură dată.
Dar vreau să spun că, uite, de exemplu, am fost odată și am ajuns la 3 dimineața. Eu stăteam în centru, în centru, exact în centru. La un hotel foarte bun. Și n-aveam somn, că veneam din România, chiar n-am avut somn. Și am zis, păi, asta să mă plimb eu pe străzi pe aici, știi? Ce s-a gândit? Vai, nu cred. Eu din Constanța, ce se poate întâmpla? Din Constanța nu se întâmplă nimic. Și am început să mă plimb. Ok, e un bulevard ăsta larg, care e de 3 ori mai larg decât Magheru și în sfârșit, m-am plimbat pe acolo, am zis, bă, stai, da, așa, hai să o iau pe niște străduțe, știu eu, așa, o iau prin stânga, prin dreapta. M-am plimbat pe străduțe la 5 dimineața, adică, na. Erau niște băieți, se uitau, iau și pe gringo ăsta ce face, mă rog, nu s-a întâmplat nimic în mod particular. Am ajuns la hotel și vine partenerul meu, care și el venea din state în momentul ăla, el stătea în Mexic, dar venea din state și zice, da, ce ai făcut? Ai dormit? Zic, bă, n-am dormit, că uite, m-am plimbat peste zi. Ce ai făcut? Zic, uite, m-am plimbat pe unde? Pe acolo. Ce, ești suicidal? You have a dead wish? Ceva? Zic, nu, da, și te-au luat, ești ok, te-au zic, nu s-a întâmplat nimic. Este safe. Dar singura dată în care m-am simțit unsafe a fost, am mers tot așa, cu niște parteneri, aveau lângă orașul care se cheamă Tequila, de aici a început aventura, Așa. aveau de asta o hacienda, nu știu cum se cheamă hacienda, mă rog, să zicem. Deci este o construcție, cum erau cetățile medievale, știi, sau nu, da, deci sunt ziduri, după aia în interior sunt casele, deci casa de fapt este un fel de cazemată cu o curte mare înăuntru, știi? Și cine era jupânul acelei regiuni avea această casă și în jurul ei se dezvoltau celelalte case care de fapt erau iobagii care lucrau la... Un pic feudal, așa. Da, era un pic feudal. Inclusiv biserica, avea o biserică în asta. Și ne-am dus acolo și dă-i mâncare, dă-i băutură, hai să mai așa, mai am vorbit, nu știu ce, și la un moment dat s-a panicat ăsta și zice, mamă, este ora 8 seara, noi trebuie să ne întoarcem în Guadalajara și avem vreo 2 ore de mers și mergem printr-o zonă care este super nașpa, adică sunt carteluri și, mă rog. Și zic, bine, ok, și ce facem? Rămânem aici? Nu, în niciun caz nu rămânem aici, că nu suntem protejați. Păi zic, suntem aici, ziduri, nu știu ce, nu, zic că ăștia vin peste noi, n-avem bodyguard, noi avem vreo 4 bodyguards, ceva de genul. Aveați bodyguards? Da, toți cu arme automate, cu nu știu. Asta ți-a scăpat. Și zic, bine, ok, hai să mergem. Și ne-am pus în mașini, erau niște mașini din astea gen Dodge, din alea SUV-uri din alea americane, care sunt blindate toate, adică ca să înțelegi. Efectiv, ca în filme am mers. Toate 4, la distanță de, să zicem, 1,5 metru între, ca să nu-ți intre o motociclist sau o mașină, și pe viteză, deci la 120 la oră. N-a existat semafoare, stopuri, prioritate și așa. Pur și simplu am mers legat. Shotgun. Da, exact, legat. Și au zis ăștia, guys, dacă se oprește sau așa, keep it down, cover. Bă, stați mă, băieți, că nu se întâmplă nici aici, că nu, n-ai înțeles. Noi trecem exact prin cea mai nașpa zonă de droguri din acel Mai ții minte municipiu. cum se numea? Că am văzut filme, ți-am zis. Păi este, nu știu, e în Jalisco, cred că. Ok. Și mă rog, am ajuns în oraș, după aia totul s-a făcut ok și na. Dar a fost, adică te gândești, băi, stai un pic, ăștia nu fac asta de demență, Da. așa, știi? Mănâncă în fund, hai să-i speriem pe fraierii ăștia din România și să-i ducem cu viteză și cu mitralier la vedere. Da. Dar în altă ordine de idei, îți spun foarte sincer, nu, cel puțin eu n-am avut niciun incident de niciun fel. Mă simt foarte bine în Mexic și recomand. Nu am fost în zonele astea cu români și înțeleg Ce că înseamnă este... zone cu români? Cozumel?
Cancun. Da, sunt paradoxal, dar există o mafie românească acolo destul de mare și Am auzit de fac niște nenorociri. Well, asta e. Și e păcat, pentru că deja încep să întoarcă oameni care se duc în turism nevinovat acolo. Îi urcă în avion. autoritățile Da. mexicane întorc români cu Da, avion. mie mi s-a întâmplat în fața, deci m-am dat jos din avion, ne-au cerut taxe, s-au uitat români, și unde merge, zic, uite acolo, și mi-am început să mă pun întrebări cu cine mă întâlnesc și am zis, uite, poftim, ăsta e numărul de telefon, ăsta, pe ăștia îi știu, și au zis, bine, ok. Și în spatele nostru, nu știu, o să vezi dacă te duci, nu e un ghișeu în care stau la coadă, sunt mai multe simultan. Mă rog, știi cum se face așa. Și lângă era un ghișeu, tot așa cu români și au zis, no, you have to take the first flight back. Pur și simplu, i-a întors. Bineînțeles că protestau și erau niște oameni care păreau ok, adică nu le dădeai. Pur și simplu. Au întâmplat. Mexicanii de ceva vreme bat și-au să priceapă iapa. Probabil, da, s-au săturat și ei, pentru că de fapt, ce se întâmplă? Sunt foarte mulți care vin din America Latină, de jos, ca să ajungă în Statele Unite, pentru că îi lăsau. Și, efectiv, oamenii erau tratați efectiv ca niște vite, ca niște sclavi. Adică erau ținuți în drumul lor, erau opriți de ăștia, cum se cheamă, de drug dealers și toate cartelurile respective și îi foloseau la diverse munci, la cărăușie, la nu știu ce. Adică ei, practic, viața lor costa, nu știu, foarte puțin. Și mai intervin și cartelurile românești care le oferau o alternativă de a intra în America. Da, deci acolo vedeai foarte mulți, deci în cel puțin de câte ori am mai fost în California, a început să apară destul de des și mai am prieteni care îmi spun, sunt, de exemplu, eu le spun țigani, nu știu dacă e corect, care nu știu cum naiba ajung acolo și cerșesc în Palo Alto, în San Francisco și așa mai departe. Ceea ce, asta este. Trebuie să ne asumăm faptul că unul din motivele pentru care Donald Trump a ajuns la putere sunt și ai noștri. Putem să zicem chestia asta? Da, putem să spunem, da, 0,01%. Avem și noi. Avem și noi pe ai noștri acolo. Și hai să explicăm foarte scurt, pentru cei care nu urmăresc îndeaproape scena politică americană. Una dintre principalele mize ale alegerilor, ultimele alegeri prezidențiale, a fost fix asta, că o să oprească fluxul de migranți de pe frontiera de sud. Este adevărat, dar nu este doar fluxul de migranți. Mai este o problemă pe care o au și care este mult mai mare, după părerea mea, și care vine mână în mână cu fluxul ăsta, și anume partea de droguri. Exact. Și alea deja au atins un nivel atât de mare încât, ca să înțelegi, îmi spuneau prietenii mei din Mexic că inclusiv cartelurile din așa, care sunt cu coca sau cu marihuana sau cu ce naiba mai sunt, au început să se bată cu ăștia cu fentanie, ăștia le mănâncă piața. Fiindcă o pastilă în aia nu știu cât costă, este ceva trivial. Exact. Și marja de profit, chiar și la prețul ăla, este enormă față de tot ce trebuie să faci pentru restul drogurilor. Ceea ce face ca să fie un pericol nu doar pentru consumatori, iar efectiv prin această hemoragie la graniță, practic aveai un flux nelimitat de droguri. Normal că vrei, pentru că ăștia îți distrugă însăși țesătura socială din oraș. Adică când ai zone în care nu poți să intri, în care ai violență, adică poliția nu se duce acolo, tu nu poți să te duci și chestia asta scapă de sub control, practic ea cucerește în cel mai negativ mod. Eu nu știu care este, de exemplu, situația în România cu acest gen. Acum începe să crească și la noi. Da. Nici primul om care îmi spune despre cât de fain este în Mexic. Oamenii sunt calzi, primitori, este o atmosferă foarte faină. Sunt ca și
ca și cum ai fi la Maramureș. Exact. Toată lumea îți dă de mâncare și de băut. Exact. Cu excepția anumitor zone unde nu intri. Da. Prin care au ajuns și niște invadatori români. Concetățeni, da. Care își fac reclamă pe TikTok, pentru cei care nu știu, dacă vrei să te treacă granița în California sau undeva, reclamă pe TikTok. Aveau clipuri în care arătau cum treceau ei granița cu migranții, de la care luau bani și probabil că le mai dădeau și ceva la pachet să treacă pe partea cealaltă, împreună cu alte carteluri. De ce te-am dus acolo? Pentru că tu ai apucat să vezi și una și alta. Și ai apucat să vezi San Francisco, iarăși mai multe etape de dezvoltare și viziunea unui român care a mers des acolo mi se pare valoroasă pentru a-i ajuta pe noștri să înțeleagă și de unde apare această tensiune în Occident și în viețile noastre și toate schimbările care se întâmplă în jurul nostru au prost obicei de a apărea prima dată acolo. Adică prima dată când am fost eu în San Francisco, mie mi s-a părut un oraș mai frumos decât New York-ul, după care l-am văzut degradându-se până când a fost invadat de oameni fără adăpost. Acum pare cel puțin mare parte din oraș, pare un oraș al zombie. Și un pic părăsit. Adică există o fundamentală criză a spațiilor comerciale. Adică nu se mai închiriază nimic, sunt goale. Și asta duce la regres, nu la progres. Adică se închid magazine cu nume celebre, ca să înțelegeți, sunt străzi întregi care sunt închise. Bine, nu sunt eu, așa cum am spus, nu, asta a fost și motivul pentru care am ales să fiu mai puțin public, tocmai ca să nu emit păreri și pretenții, să mă declar susținătorul și cunoscătorul adevărului absolut. Nu pot să spun chestia asta. Și nici nu-mi doresc, să știi, să emit pretenții. Eu înțeleg, Antonio, dar tu ești martor la o bucată de istorie recentă. Da, ești unul dintre oamenii care au făcut naveta, efectiv, și au și trăit acolo. Încă o dată, multe obiceiuri bune sau proaste, inovații, avans și regres, au prostul obicei de a ajunge și la noi într-o formă fermentată. Este adevărat, nu voi intra într-un debate pe tema asta cu tine, pentru că chiar cred că necesită un alt tip de setup ca să-l putem face. Este vorba, cred că avem nevoie cu toții să ne definim un set de valori la care să aderăm și pe care care să fie parte din viața noastră de zi cu zi. Valorile sunt lucruri care nu se schimbă. Adică nu dai în spate, îți ții poziția, sunt linia peste care nu treci. Și cred că sistemul educațional a lăsat prea mult permisivitate în a încerca să acomodăm cât mai multe puncte de vedere și culturi, iar asta a făcut ca oamenii să nu mai găsească, unii oameni să nu mai găsească un set de valori la care să se refere. Sau s-au agățat de unele care s-au dovedit super fluide. Adică aveai o chestie astăzi, îți țineai de ea, dar ea a doua zi însemna cu totul altceva. Nu o să intri în detalii, dar cred că știți cu toții despre ce vorbesc. Wokism. Exact. Sau, I don't know, chestiile astea progresiste duse la extrem. Părerea mea este că nu sunt valori, ci sunt pseudo-valori, pentru că sunt fluide, iar asta nu te ancorează. Nu poți să te agăți. Barca o legi de mal, nu de un val. Sau dacă arunci ancora, nu arunci ca ancoră plutitoare, arunci o ancoră care să ajungă la fundul mării sau lacului sau apei, ca să ai un punct solid. Asta înseamnă valori. Cred că
Aici a devenit detașarea. Prin a încerca să asimilăm cât mai multe, am pierdut drumul. Și se vede. Dar, întotdeauna a înțelege și a descoperi, cum se cheamă? Prima regulă e să recunoști. Și cred că am început să recunoaștem și societatea se va așeza. Nu foarte simplu, nu foarte repede, va dura ceva, dar dacă vom fi și învățat, dacă nu, vine aiu peste noi și ne... Ajungem și acolo. Dar până la ei, eu ți-am zis despre decăderea unui oraș absolut minunat și tu te-ai dus la valori. Păi, pentru că despre asta este. Acel oraș, toate orașele, toate comunitățile au fost constituite pe un set de valori și de reguli. În momentul în care nu le respectăm, nu? Ce se întâmplă? Mai avem fundație. Îmi spuneai mai devreme că ai o casă care nu are fundație. Ea stă în picioare. Da. Se poate locui în ea. Asta nu înseamnă că este super sigură și va trebui să faci niște investiții ca să o proptești. Și propteala asta o faci acum, o mai faci peste 10 ani, peste 5 ani, peste 20 de ani, dar nu va ține forever. O casă cu fundație va ține mult, mult mai mult. Fără să faci să fie nevoie să reconsideri și să faci tot felul de modificări. Asta este, să zicem așa, partea mai greu de explicat, de digerat, de acceptat dintr-un astfel de loc, astfel de bucată de lume. Dar ziceai că ai învățat foarte multe acolo și te-am văzut într-o etapă ferventă, ca să zic așa. Erai într-o formă teribilă când ne-am întâlnit noi în accelerator, în Santa Clara, și aș vrea să mă duci un pic în perioada aia, care era o perioadă aproape romantică. Din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai frumoase amintiri pe care le am din zona aia de acolo, pentru că am văzut oameni care se întâlneau și construiau chestii într-un ritm și într-un mod pe care mie mi-era străin, dar mi-a devenit familiar instantaneu când l-am văzut. Ăsta este și motivul pentru care am ales să-mi deschid un fel de birou în acel accelerator. La fiecare moment erau cel puțin 400 de startup-uri și fondatori și tehnici care se învârteau pe acolo în fiecare zi. Iar efectiv nivelul de energie și ce mai este foarte, foarte particular, foarte bun la Silicon Valley este că toată lumea vorbește cu toată lumea. Nu e unul să-ți spună, da, mă, lucrez la un proiect, nu pot, încă poate îmi furi ideea. Îți zic orice. Da, îți spun tot, mai mult, încearcă să vadă dacă există compatibilitate de proiectul tău și ăla și al lui. Poate, că erau din ăștia care spuneau, dar noi s-ar putea să avem nevoie de o chestie pe telefonul mobil care implică un fel de plată, ai putea să ne ajuți? Ok, bun, nu, sau da, sau... Anyway, stăteai în discuții și cunoșteai oameni din toată lumea, asta spuneam la început, cunoșteai oameni din toată lumea, pe toate palierele tehnologice, pe toate palierele de educație, de cunoștințe, erai efectiv, te duceai de dimineață până seară, te îmbibai cu energie. Practic, așa cum ai remarcat și tu, imediat erai instant prins în această vâltoare foarte plăcută de creativitate, de minți, oameni care, evident, aveau scopuri, aveau scopuri diferite de ale tale. Da? Unii vreau foarte mulți bani, unii căutau așa, unii căutau joburi sau... Dar, la final, ceea ce era abundent era nivelul de creativitate și de entuziasm. Adică am văzut oameni triști, dar erau compensate toată treaba asta cu oameni care aveau un entuziasm extraordinar. Ăia de la Deutsche Bank erau tot timpul triști. I-am văzut. Erau niște băiți așa la o masă. Ți-aduce aminte? Ăia prin definiție erau foarte triști. Și, în general, oamenii din bănci sunt, prin natura jobului lor, sunt mai, nu triști, dar așa mai normal. Anyway. Da, nesărați. Dar, da, a fost o experiență extraordinară și eu veneam încărcat așa și când ajungeam la birou,
colegii mei erau exasperați, că eram la început, hai să facem, să dregem. Ok, stai, boss, mai încet. La altă scară și eu pățesc același lucru fiecare dată când mă întorc de la un CS. Da. De fiecare dată când veneam înapoi aici, turam pe toată lumea, agitam pe toată lumea și asta m-a pus un pic pe gânduri. De ce se duce unul ca tine, care avea deja business, care avea... Nu-ți lipsea mare lucru, de ce te-ai dus acolo? Și... Ca să învăț. Pentru că sunt curios și curiozitatea este regula... Nu, este ceea ce ne definește ca specie și ne face inteligenți. În momentul în care nu mai suntem curioși, nivelul nostru de inteligență scade dramatic. Deci tu erai aici un guru al plăților, erai pionierul plăților din România și tu te-ai dus efectiv, ți-a luat o măsuță acolo în Plug and Play. Da, chiar o măsură. Chiar o măsuță aveai. Cât costa măsuța aia pe lună? Nu știu, vreo $1000 ceva. Cam ieftin pentru ce obțineai la schimb. Bună, li se părea că e foarte mult. Da, știi ce? Erai guru, ca să te citez, datorită faptului că aveam acces la anumite informații pe care alții nu le aveau, știi? E o chestiune. Când am ajuns acolo, mi s-a părut un moment de o generozitate extraordinară când te-ai oprit din tot ce ai făcut, m-ai luat de toartă și m-ai dus direct la fondator. Da, pentru că... Și am intrat la omul ăla în birou, ca să înțelegeți, imaginați-vă scena asta, că vine o echipă de televiziune din România, nici nu știu dacă putea să pună degetul pe hartă unde era. Nu, stai liniște că l-am dresat. O să-ți povestesc o chestie, era o chestie foarte așa, zi. Continuă, scuze. Și mai băgat la el în birou și a început să-mi arate, uite, spre exemplu, aici am scrisoare de mulțumire de la Utare, de la Obama, de la, nu știu, de unde primea. Da. Avea poze cu toți și m-a introdus la el și i-am zis, ok, ai fi dispus să ne dea un interviu? Da, sigur, când? Acum? Da, hai. Da. Păi, pe bune, deci, genul ăsta de deschidere nu am întâlnit-o nicăieri altundeva în lumea asta. Păi... Poate o singură dată la poliția germană. Nu știu ce ai făcut la poliția germană, da. Să știi că e un motiv foarte simplu. Adică, ok, nu a fost chestie de generozitate. Am făcut-o cu un scop. Dar nu un scop... Ce voiai? Am știut că ești un bun transmițător de mesaje și eu nu puteam să filtrez în stilul jurnalistic pe care îl faci tu și am crezut și sper că am și reușit că dacă poți să te imersezi în acea lume în care să fii expus chiar și pe perioade scurte de timp să vorbești, ai putea să transmiți mesajul aici în așa fel încât lumea să înțeleagă și să-și dorească să ajungă acolo. Nu știu dacă am reușit sau nu. Ce cred că am reușit, nu, ce sunt sigur că am reușit este am reușit să se deschid, să fac acele interviuri. Cred că a fost bine, nu? Am intrat în câteva locuri în zona aia, dar puține sunt atât de... Și faptul că vorbești cu asemenea entuziasm după atâta timp... Sunt 10 ani? Da, un pic, aproape 10 ani, da. Fantastic. Dacă vorbești cu atâta entuziasm despre o chestie, mi se pare că... Am mers un pic prin zona aia. Era ca o perioadă de pelerinaj pentru mine, pentru că încercam, era perioada de glorie a emisiunii la TV, oamenii erau cu adevărat curioși în legătură cu avansul tehnologic și eu întotdeauna am văzut tehnologia și inovația ca o formă de democratizare, de a obține mai multă libertate. Că dacă le pui oamenilor instrumentele astea în mână, poate vor face ceva și ceva bun cu ele. Discuția de mai devreme de la metrou, mai avem ceva de rafinat acolo. Dar genul ăsta de inspirație pe care am luat-o acolo, dacă ți se pare că am preluat mesajul și l-am dus mai departe, e mare parte și datorită ție. Adică faptul că experiența pe mine chiar m-a marcat. Să văd un astfel de loc, efectiv o clădire absolut banală în care se întâmplau chestii atât de valoroase și la propriu și la figurat, cu oameni care își ridicau unii altora media, nu că toți suntem media grupului nostru, mi se pare ceva ce noi nu avem aici. Au încercat unii cu niște hub-uri creative pe aici. Da, pentru că nu e același concept. Adică
Nu știu, la un moment dat discutam cu cineva și a zis, păi facem și noi niște clădiri și le umplem. Nu e despre clădiri. Asta nu e despre clădiri. Clădirile Este un alea, ecosistem. clădirile alea în care se întâmpla ce făceam noi, era o fostă bancă falimentată sau ce fusese Unde acolo? era acolo? Nu, fusese un al lui Intel, fusese o clădire. Nu al lui Intel, al lui Philips, cred că, sau O chestie Nokia. veche, Da, nu era o clădire banală. Dar, ca să înțelegi, la 400 de startup-uri în fiecare zi acolo, să zicem 2-3 milioane pe startup ca valuation, să zicem, în medie. Imaginează câți bani erau acolo care lucrau, știi? Acum tu ești modest cu 2-3 milioane. Din ce am văzut acolo pe pereți, acolo s-au incubat Uber? S-au incubat așa, Uber, Airbnb, YouTube, LinkedIn, Google, Dropbox. Deci deja ai vorbit de niște trilioane. Da. Și peste drum e Nvidia. Tot acolo sunt. Da, acum mai peste drum s-a făcut mai oraș. s-a făcut ăsta OZN-ul lui Apple. Efectiv în capătul străzii. Fantastic. Da. Se lucra de atunci. Da. Și ce mi s-a mai părut iarăși interesant, erau multe poze cu Obama. Obama chiar în timpul mandatului venea foarte des acolo. Da, pentru că exista un motiv. Said, el este de origine iranian și avea oarecare, deschisese cu ajutor guvernamental, deschisese tot felul de acceleratoare de genul ăsta în țările Golfului, adică au și la Dubai, au și aveau pe acolo. Și erau considerate niște punți către America tehnologice, știi? Și dădeau pentru zona asta de investment, relații bilaterale și așa mai departe, era un fel de vector de... Diplomație tehnologică. Exact. Ceea ce, iarăși, o chestie nouă. Nu m-am prins cum a ajuns el la ideea asta, dar asta e un tip, cum îl vezi așa și cum e funny, dacă mai ții minte. Da. Poate pui un link cu... Nu știu dacă mai găsesc, nu știu dacă există. Poți să-l cauți. Sigur în arhivele ProTV-ului, nu știu dacă le mai... Poți să găsești niște discuții cu el, să vezi. El are un stil foarte funny de a vorbi. Dar este un tip foarte sufletist și ceva. Deci, ca să vă faceți așa o idee pe scurt, vorbim despre o familie de iranieni emigrați în America, care au pus pe picioare cel mai de succes accelerator după... Sunt cei mai mari angel investors din Silicon Valley. Dar la momentul respectiv erau numărul 2 cu Plug and Play, nu? Nu știu acum, e irelevant. Ideea este că se făceau, adică acolo evenimentele... Eu, când am ajuns prima oară, se făceau un eveniment pe an de pitching. Imediat după, la un an sau 2, făceau 2 pe an. Unul în primăvară era spring and fall. Acum au ajuns, cred că sunt 8 pe săptămână. Mi-aduc aminte că îmi povesteai de chestia asta, că o dată pe săptămână trebuia să te duci să urci pe scenă și să-ți faci pitch. Da. Eu am... Ai făcut chestia aia? Ai trecut prin furca Da, asta? am făcut de 2 ori. Era... dădeai $1,000 ca să ai 3 minute Pe scenă. Pe scenă. Și la primul pitch la minutul 2:58 la 2:58 eu nu terminasem introducerea și mai aveam vreo 10 slide-uri. Deci m-au dat afară. Zic, ce drag a fost asta. Mi se pare foarte tare. Ai învățat ceva? Da, am învățat foarte multe și anume am așteptat, atunci când erau 2 pe an. Și am așteptat încă... 6 luni, am mai dat $1,000. Și a doua oară ce ai făcut? Și a doua oară m-am oprit la minutul 2 minute și 30 de secunde, ceva de genul ăsta. Cu toate slide-urile făcute. Toate slide-urile făcute cu tot și atunci știi cum e, la unii le dădeau bani, la unii le dădeau diplome. Mi-au dat diplomă Best in Innovation pentru soluția de mobile payments, care a valorat fix. Adică am cum se cheamă, de fapt nu a valorat fix. Am diploma, o să-ți arăt într-o zi,
Dar ce s-a întâmplat a fost că, practic, am avut acces și am reușit să pitchuiesc la toate... Cine era în sală? Păi erau toate fondurile de pe Sand Hill Road, toate fondurile din Silicon Valley erau acolo în sală. Erau, țin minte așa, mai erau, cred că 400 de oameni, din care în față erau 3 sau 4 rânduri numai cu din ăștia. Primele 2 rânduri erau aia care chiar erau grei, din câte Nu, pe primele 4 care erau greși. Am văzut pe toți. Deci am văzut toți. Sand Hill Road, pentru cine nu știe, este o stradă în Palo Alto în care pe stânga și pe dreapta sunt numai fonduri de investiții. O stradă absolut plictisitoare în rest. Da, e boring ca naiba. Sunt numai birouri. Adică... Și singura chestie care o întrerupe este un pari baghet. Da. Nu mai știu ce au făcut acum, adică a trecut totuși ceva. Deci... Acum poate mai reușim să mai intrăm. Dacă ne lasă Trump. Ne lasă, de ce să ne lasă? Că tu vii cu bani. Nu fi cu... Te-ai gândit la chestia aia cu viza aia Gold Card ăla sau cum i-au spus ei? Nu. Nu te tentează. Nu. Deocamdată mai stăm aici, mai stau în Europa. Până când vedem în ce direcție o iau. Sunt niște direcții cu care nu sunt foarte de acord, dar asta e. Da. Dar ești încă aici. Încă sunt aici. Da. Și la propriu și la figurat. Și la propriu, figurat, da. Pentru că tu ești la punctul la care, exact cum am zis, și pentru cei care nu știu conceptul, fac eu bani înseamnă că ai suficient de mulți bani încât să faci ce vrei tu. Da. Și ai putea să trăiești oriunde. Și tu alegi totuși să trăiești aici. După toată experiența asta. Da, pentru că în termeni pragmatici, aici am făcut succes și valoare și nu în altă parte. Și sunt dator, cel puțin moral, să investesc și să investesc nu doar financiar, ci și know-how și cu muncă ca să ridic zona asta sau țara asta sau locul ăsta care mi-a dat posibilitatea să fac acest lucru. Ok, asta nu se va face la sfârșit, este până la un anumit moment. De fapt, până la să faci asta când încă nu ești bătrân. Da, faci asta până în momentul în care dai seama că ai atins o limită. Uite, spuneam la început că nu am mai simțit această chemare. Mi s-a părut că nu am ce să spun, adică nu am ce să învăț. E greu să te faci auzit într-o societate furioasă. Da, probabil. Nu suntem mai puțin furioși acum. În niciun caz. Dar o să fie mai rău sau o să fie mai bine? Ce zice globul tău de cristal? Cred că vor veni niște vremuri tulburi în care oamenii vor fi nevoiți să-și găsească valori și să se agațe de ele. Acum, care sunt acestea? Nu știu, că se cheamă religie, că se cheamă naționalism, că se cheamă inner self, gender, whatever. Nu sunt eu. Dar o să se cearnă. Da? Dar un cod de onoare ar trebui să existe. Ar trebui să existe. Ar trebui sau este folositor să existe? Pentru că... Și. Da. Nu trebuie să semnăm digital cu tehnologie de ultimă generație contracte. Câteodată shaking hand și cuvântul spus și dat este mai important decât orice contract, orice avocat, contract făcut de avocați, stabilit de notar și semnat în 7. Adică dacă eu agrez cu tine că facem ceva, ar fi bine să mă țin de cuvânt și să fac acel ceva la best of my effort și best of my interest. Dacă toată lumea și-ar face jobul la 100%,
am progresat fantastic. Și nu e vorba de, știi, că sunt unii care spun, de ce să fac asta ce pe mine mă plătește la 100%? Păi nu te plătește pentru că nu faci la 100%, asta e una. Doi, n-ai dovedit că poți să faci la 100%. Și trei, dacă nu-ți convine, De ce ești acolo? exact. Adică lasă-l pe el să aibă o problemă. Nu tu ții această problemă în tine și o transformi într-o frustrare care la sfârșit se revarsă asupra tuturor din jurul tău. Pentru că dacă ție nu ți este bine, atunci nu poți să fii bine la ceilalți. Da. E ceva în zicalele astea care uneori par banale, dar mi se învârte în minte ascultându-te vorba aia care zice să spui ce faci și să faci ce spui. Păi, mi se pare corect, nu? E atât de simplu. Da. Adică spune, arată-mi la ce lucrezi, arată-mi cum faci. Ce fac băieții în Silicon Valley când spun tot ceea ce fac, ei se, de fapt, aplică teoria aia antifragilă, nu? Da. Hai, dă-n ea. Nu? Că, de fapt, toate astea se reduce la știință. În știință, cel care vine cu o teorie nouă trebuie să încerce să-și o demoleze singur înainte să o prezinte. Bineînțeles. Cum faci să-ți testezi propria ta valoare, propria ta idee de business, toate lucrurile astea, dacă nu vorbești despre ele, dacă nu vii cu ele în față, dacă nu ți le asumi, dacă nu le testezi, dacă nu... Nu? Mai este o problemă, și anume faptul că, știi, noi n-am fost foarte bine educați să comunicăm. Este destul de greu să-ți exprimi Ideile în 2 minute jumate. Da. Lasă în 2 minute. Unora le este greu să își exprime ideile. Unii sunt agățați de acele idei forever. Și sunt inflexibili, ceea ce iarăși e o greșeală. Nimeni nu este deținătorul adevărului absolut. Nici măcar noi. Nici măcar tu. Eu clar nu sunt. Atunci, fă 2 pași în spate. Care sunt lucrurile în care credeai 100% acum 20 de ani și în care nu mai crezi? 2 exemple măcar. Credeam că întregul sistem financiar este construit ca să genereze bogăție. Nu mai cred asta. E adevărat că e făcut pentru control? Nu e făcut pentru... Nu știu pentru ce este făcut, dar știu cum este făcut. Și dacă, știi, era o expresie a lui Henry Ford, care spunea, dacă ar ști lumea cum funcționează băncile, ar fi revoluție mâine globală. Sistemul este deficitar la multe capitole. Nu vreau să supăr pe nimeni. Vii de acolo, vin în lumea asta. Vin aproximativ din lumea asta. Este deficitar și mă uit la oameni. Ok, acum o să fiu un pic așa, o să zici că sunt pesimist iară? Nu, pesimist nu. Arogant. O să zici că sunt arogant. O să zici că sunt arogant. Ești într-un spațiu safe. Sunt safe. Ok, o să zici că sunt arogant, dar știi, dar tu poți să fii în momentul în care nu mai ai o problemă financiară imediată, poți să ai timp să te uiți în jur, știi? Și asta să ridici capul și să te uiți în jur. Sunt foarte, by the way, foarte puțină lume se uită în sus. Da. Și nu vorbesc de uitat în telefon. Oamenii care merg pe stradă, fără să se uite în telefon, nu se uită în sus. Și ai să vezi că orașul ăsta, de exemplu, în București, și în celelalte orașe din România, dar în particular la București,
În sus se întâmplă tot felul de chestii mișto și există o arhitectură frumoasă, tocmai pentru că lumea se uita în sus să vadă chestii frumoase, ca spre cer, să ne înălțăm, nu în jos. În jos e pământul. Te uiți la gropi, te uiți la capcane, Da, uite, vezi, tu vezi pesimist, da. te uiți la crocodili. Așa era construit. De asta toate ornamentele sunt sus, nu sunt la nivelul bordurii. Erau și la nivelul la nivelul bordurii. Ce încerc să spun este că mă uit în jur și văd oameni care muncesc, fac efort și totuși nu sunt nicăieri. Înțelegi? Nu au o perspectivă clară. Și nu este pentru că nu-și doresc sau că nu fac efort, ci este pentru că există un sistem, acest sistem financiar, în care timpul este convertit în bani, fără să se înțeleagă că dai o chestie care este absolut finită pe ceva care este absolut infinit. Și valorezi mai mult chestia asta infinită. Cred că asta este fundamental greșit. În traducere pentru subtitrare așa, partea infinită sunt banii, cantitatea de bani în circulație, partea finită este timpul nostru. Exact. Cu excepția dictatorilor care plănuiesc să trăiască 150 de ani. Asta este ideea, da, să trăiască, dar ei n-au nevoie de bani, înțelegi? Adică ei au sistemul. Există conceptul în care atunci când ajungi la un anumit nivel nu mai există bani, adică banii, nu știu, ăștia care sunt trilionari sau... Există trilionari deja? Probabil că există. Se vorbește că ar fi Elon Musk primul care poate să imite ambițiile astea în curând. Ok, whatever, hundreds of billions, who cares? Dar există oameni foarte bogați de care nu știm cum îi cheamă? Da, bineînțeles că există. Și nici nu știm cine sunt. Există oameni care sunt foarte bogați. Există un om care este extrem de bogat și care nu știm cine e. Există cel puțin unul. Unul sigur. Îl cheamă Satoshi Nakamoto. Da. Hai să te mai fac să și zâmbești. O altă povestioară de care iarăși mi-aduc aminte cu mare plăcere din Accelerator, că mi-a făcut cunoștință cu un bătrânel ponosit. Da. Și era fix genul de care mi-ai zis acum. Da, numai că el nu avea atât de mulți bani. Dar nu mai știu cum îl cheamă. James, parcă, sau nu mai știu. Era fostul șef la Sony. Dacă mă știu. Da. Da, oricum, la vârsta Sony America. La Sony America. Sony America avea la momentul respectiv case de muzică, case de film, un colos. Da, și dacă nu greșesc, că cel mai mare la momentul respectiv. Probabil. Iar omul, dacă bine îți aduce aminte ce făcea acolo, practic venea și el în fiecare zi și vorbea cu tot felul de antreprenori și practic făcea networking. Adică îi ajuta cu know-how, cu ce știa el. Dar câți ani avea la momentul respectiv? Cred că avea 80 de ani. 80 de ani. Deci imaginați-vă un om care a ieșit din câmpul muncii de ceva timp, o carieră împlinită, sunt convins că a avut un bonus la final de niște zeci de milioane. Nu ducea rău deloc. Nu ducea rău deloc și venea în fiecare zi pe jos, aproape așa ponosit cum venea el, și intra acolo între oamenii aia tineri și eu când l-am văzut eram curios ce cu bătrânul ăla și zice, stai să explic. Da. Vrei să fii și tu așa? Nu știu, poate. De ce nu? Mie mi-a rămas imaginea acelui om în minte. Cât de importantă mi se pare inspirația pe care poate să o dea cineva care a depășit nevoile materiale imediate și care chiar vrea să dea ceva înapoi într-un fel în care e atât de simplu. E atât de simplu, dar în altul de idei trebuie să alegi și cui dai, pentru că dacă dai, tu faci chestia asta, o faci, dar cel care primește, este mânat de alte dorințe, de genul să ajungă foarte rapid, foarte bogat, e un fel de pierdere, de fapt, știi? Uh-huh. Adică trebuie să-ți găsești și oamenii cărora să li te adresezi și să
să fie compatibil la nivel valoric tine. Știu că sună ca o moară stricată chestia asta cu valorile, dar astea sunt fundamentul. Ce valori îți lipseau ție acum 10 ani și pe care le-ai adăugat? Cred că mai multă înțelepciune și modestie. Eram prea hyper. Adică ca orice antreprenor care primește aer în aripi, ca să zic așa. Mai trebuie să... Da, nu e ceva rău, nu mă înțelege greșit. Adică faptul că am ajuns la această concluzie și am reușit să mă recalibrez este bun. Ne-ai rămas un Matusalem. Da, nu vreau să fiu Matusalem. În alt ordine de idei, toți antreprenorii trebuie să aibă și genul ăsta de aroganță, și genul ăsta de agresivitate, și genul ăsta de break things, move fast. Tupeu. Da. You have to do it. E part of the job. Dar dacă... Și ăștia sunt antreprenorii, nu sunt angajați. Antreprenorii care vor să facă lucruri. Vor să facă lucruri repede. Nu neapărat bine. Nu. Lucruri repede și bine. Nu foarte bine, nu perfect. Este o falsă căutare această perfecțiune, să căutăm perfecțiunea, fie tot perfect. Nu există perfect. There's nothing perfect. Și o casă nouă, dacă ai terminat, ai vopsit o țiplă, vine unul și dă cu scara, și jang. Și zici, bă, nu mai e perfect. Ce mai dăm, mai zugrăvim o dată, știi că... Ok, dar la un moment dat spui, bă, da, știi ceva, ok, peste un an vor fi buruieni, va crește iarbă, oricât ai face, cade ceva, plouă, ruginește un cui, rămâne... Nimic nu e perfect. Este perfectibil. Este ok să cauți perfecțiunea, dar nu trebuie să faci un scop în sine din asta. Mai bine fă de 1000 de ori, fă lucrurile foarte bine, de 100.000 fă lucrurile bine și de 1.000.000 de ori fă lucrurile prost, dar învață din ele. Iarăși o chestiune. Nu pot să fac lucruri prost. Eu nu pot să greșesc. N-am voie să greșesc. Da. Greșește cât mai mult. Da, dacă greșești ca prostul, pardon de expresie, de fiecare dată făcând același lucru și n-ai învățat nimic, aia chiar e ca prostul. Dar dacă greșești și spui, hop, stai, aici am făcut ceva nasol și am învățat din asta și a doua oară nu o să mai fac, well, that's a good thing. Aia este educație. Plus că mi-a zis Dragoș Cârneci, doctor în neuroștiință, că poți să greșești fără stres până la vreo 25-30, că o să și uiți. Dacă greșești după 45, începe să devină traumatic. Că ții minte. Da, ții minte, dar după aia vine vârsta mai încolo și uiți și e ok. Și uite, și te bazezi pe... Da. Da. E bine, tu o să fii probabil dintre care o să-și permită pastila aia nemuririi ceva. Care de ce crezi asta? Abar n-am, nu știu, că Da. umblă zvonul ăsta că o să apară. Am înțeles, da, asta ar însemna că vei avea chestia finită, va deveni infinită. Mhm. Și atunci ai două infinități? Ce ești? Singurul care are două infinități probabil e Dumnezeu. Dar nici de ăla nu sunt sigur. Bine. De fapt, știi cum a zis Einstein? Două lucruri sunt infinite, universul și prostia umană, dar universul nu sunt așa de sigur. Exact. Da. Gândește-te ce înseamnă să ai infinitate de timp și infinitate de resurse. Nu mai ai niciun sens, nu mai ai nicio direcție. Faptul că avem timp finit ne face să devenim conștienți că trebuie să lăsăm o valoare, să producem valoare, să lăsăm valoare. Asta nu, la 20 de ani nu trece asta prin cap, dar în momentul în care ajungi la o anumită perioadă și începi să înțelegi scopul vieții, sau nu, direcția vieții, atunci înțelegi și scopul vieții. Și asta se întâmplă când moare un părinte sau cineva foarte apropiat. Se produce acea disturbance existențială. Da, nu sunt filozof și nici psiholog. Îți aduce aminte că o să mori și tu. Da. Memento mori, nu? Da. Ce sfat ți-ai da privind înapoi dacă ai putea să-ți dai un sfat acum 10 ani?
Buy more Bitcoin. Eram sigur că asta o să zici. Da, ce vrei să spun altceva? Buy more Bitcoin. Acum 10 ani aveai? Deja? Păi a apărut acum 11 ani. N-am fost așa de... Pe vremea aia, cu 10 ani, am auzit eu, mi-a zis un prieten că mergea pe stradă în Vegas și a venit unul la el și zice am 10.000 de Bitcoin, îmi dai $10.000 pe ei? Și l-a refuzat, a zis, mă, de ce? Că ne duceam la casino. Nu, era mult mai puțin. $1 pe Bitcoin. Eu am fost cu George Haber în Vegas și erau doi... Tu erai ăla din poveste că de la George, știu. Da, aia. Noi doi eram. Și am zis, George, bagă-mă aici 5.000, bag eu și eu 5.000, bag și așa și ne dau ăștia 20.000, ne facem bogați. A zis, George, eu îmi bag bani în prostii în asta. Well, nu și a băgat, asta e problema. Mi-a zis povestea asta, deci adevărată. E deja din 2 surse. Da, erau 2 drogați. Da, știu, erau arși. Așa, făcuseră o chestie super tare. Deci erau la CES. Chiar erau la CES și aveau un stand în care arătaseră un ăștia ori sunt rupți pe undeva, ori sunt billionaires. Nu știu cum îi cheamă, abar n-am notat. Dar ăia pe vremea aceea tocmai apăruseră și alte criptomonede. Mă rog, apăruseră criptomonede, Bitcoin nu e criptomonedă. Da, asta e discuție. Și ei minau în funcție de ce era și făcuseră un software care făcea drăcia asta și ei produceau o groază de crypto-assets zilnic, știi? Și erau la genul, vrem să vindem ca să avem ce să mâncăm și unde să dormim și ce să fumăm, știi? Cam asta era ideea. Super cool. Dar dacă îi vedeai, deci dacă nu îi vedeai instant, te dădeai la o parte, adică ziceai că sunt homeless, știi? Ca Steve Jobs înainte să fie Steve Jobs. Da, Steve Jobs înainte de să fie Steve Jobs a fost hippie, nu? A fost super hippie, mirosea rău. Asta, și mergea în sandal. Asta, mirosul era ultima dintre problemele lor. Da, a fost funny cu George. Deci și el și eu spuneam această poveste de... Da. Regreți că n-ai luat? Cred că am fost suficient de... am fost de coerent și am spus George n-a luat. Nu am zis nimic de mine, nici că am luat, nici că n-am luat. Este cu totul și cu totul. Aici o să rămână un mister. Da, anyway, so, George. Da, am mâncat, știi că partea cea mai mișto cu CES-ul și cu George era că era ziua lui, că se ține când e ziua lui. Și ne făcusem un ritual, aveam steakhouse, mergeam noi doi, ca băieți. Era foarte funny. Și avea George o strategie imbatabilă. Adică noi mergeam în ziua în care se deschidea CES-ul, fără să ne facem booking la niciun hotel. Pur și simplu, ne urcam în mașină, ziceam acolo, băi, George, dar stai mă să caut eu pe net, să facem booking. Și nu mă stai mă liniștit. Băi, m-am uitat de acum o săptămână, era totul book sau nu știu ce. Mă, stai liniștit. Și asta în prima oară și îmi spune, fraiere, sunt oameni care nu vin. Nu a venit avionul, nu s-au anulat sau nu știu ce. Deci, după prima zi, vor fi locuri disponible. Și, by the way, am stat în super chestii, la super preț, mult mai bun decât dacă mi-l bucuiam cu 6 luni în avans, tocmai pentru că pregătiseră și nu venea lumea. Adică, asta e strategia lui George. Ne urcam în mașină și acum, nu ne mai urcăm în nicio mașină. Da? Era super funny. Dar și cu tine, da, cred că ne-am întâlnit tot la CES. Am fost la un steakhouse de genul ăla. M-am șocat când a venit nota de plată, $143 nu s-a uitat de viața. Și astăzi, uitându-mă înapoi, pare ieftin. Că și am mâncat bine, da? La 143 toți, cred că am fost vreo... Nu, 143 de persoană. 143 de persoană? Nu e mult. Nu mai e mult. Atunci mi s-a părut mult. Că eram pe diurnă. E. Vorbim un pic de cripto atunci, da? De ce vrei tu? De blockchain, de Bitcoin. Deci, tu ești definiția Bitcoin maximalistului?
Da, cum ar spune și Nu există decât Bitcoin? there is no second best. Michael Saylor. Mm. There is no second best. Este singura chestie finită. Unitate de măsură finită pe care o avem. În afara timpului. Vezi tu, omenirea, din punct de vedere financiar, nu a avut o metodă de a măsura o cantitate finită. O avem acum, matematic. Și este chestia de încredere în matematică. Asta este ceea ce nu înțelege foarte, foarte, foarte multă lume. Că ai un sistem care este finit. Când ai un sistem finit, este ca și cum ai avea un sistem de măsură. Când ai un sistem de măsură, poți să faci lucruri. Societatea umană a evoluat fantastic în momentul în care am stabilit de comun acord niște unități de măsură care să fie global acceptate. Am început de la scoici. Am început de la scoici, până când și-a dat unul seama că poate să culeagă mai multe scoici decât este necesar, da? Și după care am trecut la ce? La troc, am trecut la chestii, dar îți dai seama că poate n-ai vacă sau capre ca să-ți cumperi pantofi și atunci trebuia să aștepți până când aveai un ied ca să-l vinzi și mureai lovit că n-aveai haine sau n-aveai pantofi sau n-aveai alte chestii. Atunci am ajuns la un sistem care este valid, universal. Bronz, pietricele, nu știu ce, și până la urmă ne-am stabilizat la aur, pentru că aurul are o proprietate fantastică și anume nu ruginește, nu se distruge, nu poți să-l distrugi. Aurul este singura chestie. Și e greu de obținut. Da, e greu de obținut, pentru că aurul... Partea cea mai mișto, am citit o chestie foarte tare. Aurul se formează în interiorul stelelor. Doar în interiorul stelelor. Nu se formează panandala. Doar când la super presiuni, Deci este o chestie extraordinară și practic tu, având ceva de aur la tine, parți o bucată dintr-o stea de acum, de la începutul universului, basically. Pe de altă parte și noi suntem un pic de praf de stele care este în noi. Este adevărat. Este total adevărat. La propriu, adică chiar avem piese componente din stele. 40% mi se pare din toți atomii sunt făcuți din... ok. Și ăsta a fost sistemul de valoare. Am zis, ăsta nu ruginește, ok, cool. Și mai mult decât atât a existat și o posibilitate relativ redusă să-l scoți. Adică nu găseai bolovani de aur. Da? Puneai 2 gărzi la intrarea în mină și da. Dar este basic, fiind făcut de univers, este la nivelul universului definit. Faptul că noi avem el este controlat și reglementat, ne face să-i dăm o anumită valoare. Dar dacă toată lumea îmi pune acum mâna, cum a fost The Golden Rush în California, care toată lumea s-a dus și a căutat aur, prețul aurului a scăzut. Dacă ții minte, istoric, este un rege din Africa care s-a dus a trecut la religia islamică și s-a dus în pelerinaj la Mecca și pe unde mergea arunca cu aur. Adică, efectiv, tot drumul 2 luni, el arunca cu aur. Și ajunsese aurul atât de banal încât, basically, s-a prăbușit și piața. I-a băgat pe ea în inflație, știi? A fost o recesiune totală datorită faptului că aveau surplus de aur. Știi că s-a descoperit un zăcământ uriaș de aur în Africa și este doar unul dintre cele mai recente. Acum nu se mai vorbește așa de mult de el, dar... pentru că tu dacă vrei să te zăcământul ăla ar dubla dintr-o dată cantitatea de aur disponibilă. Ce înseamnă dublat? Înseamnă că a scăzut valoarea cu jumătate. De aici și Bitcoin. La Bitcoin nu poți să mărești numărul de Bitcoin. Adică, în teorie poți să mărești. În practică este imposibil. Este 0, basic. Și atunci ai o unitate de măsură finită. 21 de milioane. Și de ce scade? De ce scade zilele astea? Noi când înregistrăm, a coborât de pe la 120 și a dat un pic acolo pe la 80. Scade deoarece cineva vinde. Exact. Cine vinde? Aici putem să discutăm despre strategii de manipulare a pieței
Dar asta este irelevant. Ce se întâmplă în momentul de față. Pentru că zoom out? Exact. Hai totuși să speculăm. Ce? Aș vrea să speculăm. Au teorii de genul că ar fi China în spate, care are niște portofele destul de mari, prin care poate să vândă ca să scadă interesul oamenilor în stablecoins Nu. bazate pe dolar. Eu nu cred chestia asta. Eu cred că pur și simplu noi suntem foarte... Deci, tu ca să poți să crești valoarea capitalizării acestei Bitcoinului, trebuie să investești bani, da? Deci... Da. Ok, nu o să investești 100% niciodată, să investești undeva la 20%, crește, se poate dubla valoarea cu 20%, dar intrăm în niște chestii financiare care nu are... Hai să explicăm scurt. Dar n-are absolut rost. Bine. Ceea ce se întâmplă în momentul de față este în felul următor. Ceea ce este bine de știut. 1. Aproape, cred că pe la 70%, 60-70%, sigur 60%, nu știu dacă 70%, este retail. Deci sunt privați care țin Bitcoin. Restul sunt din ăștia care există, da? Și care se pot mișca. Restul sunt în instituții. Sunt instituționalizați de către holderi, adică în vaulturi, în bucurile unor companii, cum este MicroStrategy, așa. BlackRock și alții. Și la BlackRock sunt în ETF-uri. ETF-uri care sunt niște instrumente financiare. Ok. Deci poți să ai custodial, cum are MicroStrategy, sau poți să ai ETF. Faza cu ETF-ul, o să vorbesc mai puțin de MicroStrategy, sau vorbim dacă vrem un pic mai încolo, dar faza cu ETF-ul este că sunt ca și bondurile. Adică tu poți să le cumperi și să le vinzi, da? Sunt niște instrumente financiare. Asta îi face pe oameni care dețin aceste ETF-uri să ceară diverse chestii. De genul, vreau să le vinzi, vreau să le scad. BlackRock și ceilalți nu știu, chipări, ETF-uri, n-au cum să zică nu-mi vinde acum fraiere că o să crească. Ei trebuie să execute ordinul. Este ca și cum mai avea acțiuni, da? ETF-ul e un fel de fond sau acțiune, da? Doar că este un legat de ceva. Poți să ai un ETF pe mai multe acțiuni, pe un pachet de... pentru cine știe, nu vreau să vă explic eu acum, și pentru cine nu știe, they can Google it și o să înțeleg. Sau ask ChatGPT or whatever. Ideea este că ce se întâmplă în momentul de față, intrând și ieșind foarte mulți bani, în funcție de nevoie de capitalizare pe alte segmente, lucrurile se întâmplă într-un fel sau altul. Deci sunt oameni care vând. Sunt oameni care vând, care spun vinde. Și tu trebuie să vinzi. Dar partea cea mai frumoasă este că atunci când cineva vinde, de multe ori, nu de cele mai multe ori, dar de multe ori cineva cumpără. Acum, dacă te uiți la nivelul de lichiditate pe piață a Bitcoin și vezi că lichiditatea este redusă, asta înseamnă că în mod clar cineva cumpără la prețul ăsta. Dacă stai și te uiți, de exemplu, cum acum 3 săptămâni, când încă era sus, a venit unul care ținea Bitcoin de 10 ani, îi cumpărase la $1.000, i-a vândut pentru 1,7 billions și i-a vândut. Pot să-ți garantez că banii ăia acum i-a cumpărat din nou și a marcat și profit. Înțelegi? Adică... A vândut la 100.000 și cumpără la 80. E simplu. Pe diferență a mai adăugat încă 20% la portofoliu pe care are sau l-a marcat ca și... Sau a rămas cu un sfert de miliard de bani de buzunar. Exact. This is how it works. Este o manipulare a pieței? Este, într-un fel, da. Dar, vezi tu, lucrurile se așează. Vor fi fluctuații de genul ăsta. Au mai fost fluctuații. Această cădere de 32% sau nu știu când naiba, nu este cea mai mare, nu este cea mai agresivă și sigur nu este ultima. Da, acum noi vorbim de la 120.000 la 85.000. Când o să scadă de la 2 milioane la 1.800.000,
la fel o să comentăm. Pot să spun de pe acum că vom comenta exact la fel. Exact la fel. Așa face de fiecare dată. Da. So, Dar tu ai vândut acum la vârful ăsta ceva? nu, eu cumpăr în fiecare zi. Every day. Nici măcar la all-time high? E logic că dacă vinzi la all-time high, pe aia o să mai coboare un pic și poți să mai intri o dată. Da, numai că nu sunt, așa cum am spus, nu sunt susținut cu, nu dețin adevărul absolut, ca urmare nu știu care e all-time high și cu all-time low și I don't care. Pentru că merg pe nimeni nu știe de fapt. Sunt speculat. Mie îmi place să fiu în zona asta, am considerat că exemplul pe care pot să-l dau este să dovedesc că poți să cumperi în fiecare zi. Și pot să spun că în fiecare zi am 2 ordine de 50 de lei în fiecare zi. Every day. În ultimii 4 ani. Și pe medie? It doesn't matter. Acumulat sunt 1,2 Bitcoin. Just fucking crazy. Deci 50 de lei, deci 100 de lei pe zi Da. în 4 ani? Da. 100, sunt vreo 15-16 mii de lei pe care ai transformat într-un 1,2 Bitcoin? Da. Ce înseamnă 100 de lei? Ok, că nu ai, nu ai. Da, 50 de lei înseamnă 2 pachete de țigări. Ok, la fiecare săptămână pui 50 de lei. Da. Tot avea o strategie bună. Eu fac chestia asta ca să dovedesc că se poate și că există. E public portofelul ăla? Să dăm link la el? Pot să-l fac public. O parte din ei am mutat într-o altă chestie, dar pot să-l fac public pe ăsta pe care l-am pe Revolut. Nici măcar nu fac de alte chestii extraordinare. Și cu spread-ul ăla distractiv. Exact. Da? Dar o fac pentru că la sfârșitul zilei ești pe plus. Și an iubit de inflation. Wow. Atunci, proporțional din rezervele tale, cât ești în Bitcoin, cât ești în... Asta este genul de informație pe care nu o să dau. Și o să spun și de ce. Listen. Cred că e o chestiune de privacy. Ok. Și în altă de idei, și chestia asta cu ieșitul în public nu prea mai face sens. Din câte știu, da, este o chestiune de securitate. Și de securitate și de privacy. Pentru că am auzit dintr-o zonă de law enforcement, ca să zic așa, că au fost cazuri în care au fost oameni care au avut probleme pentru că se știa că dețin. Da. Bine, aici... La tine e public, oricum nu e la nimic. mine să vină, îi fac transfer dacă vrea, nu e asta o problemă. Depinde cât vrea transfer. Dacă vine unul să-mi dea bine, aș prefera să nu și nici nu încurajez, pentru că nici nu o să stau degeaba. Da, vorbeam de partea de privacy, adică nu știu, frate, eu nu simt nevoia să-mi pun poze cu mine făcând chestii. Da. Prefer să am un grup de prieteni cu care să petrec timp și să ne distrăm și să facem lucruri. Nu trebuie să ne pozăm, să ne expunem public, să ne arătăm. Dar asta te-ai expus public și este știu că nu e doar un efort, este și un risc pe care ți-l asumi să vorbești public despre bani într-o țară în care știm că, da, suntem mai safe decât alte jurisdicții, să zicem așa, dar nu suntem 100% siguri. Da. Și atunci de ce? Pentru că oamenii trebuie să știe că vin, și asta e un subiect pe care nu l-am atins decât parțial când am vorbit despre valori, dar oamenii trebuie să înțeleagă că vin niște perioade tulburi în sistemul financiar. Nu sunt eu la Nostradamus, dar se vor întâmpla pentru că întregul sistem este construit pe o fundație care nu este stabilă și tu știi foarte bine ce înseamnă chestia asta. On top of this, sunt niște mișcări în piața muncii care nu se pot cuantifica, nu se vor putea cuantifica prea ușor. Suntem total nepregătiți din punct de vedere educațional, social, economic și social și economic, hai să luăm, și cultural. Și cultural. Se tot trag sisteme de alarmă, dar în același timp ne uităm la oameni care
ne asigură confort sau ne dau confort și ne gândim, wow, dacă ăla a zis că va fi bine, atunci va fi bine. Ceea ce este o greșeală. În altul de idei sunt și foarte mulți așa care bat toba și spun va veni apocalipsa. Nu va veni apocalipsa, însă ce va veni va fi o schimbare de paradigmă absolut unică în istoria umanității. Această combinație de supracreditare financiară împreună cu educația care este în scădere și împreună cu partea asta de machine learning și AI și algoritmic, care va schimba efectiv cum vom gândi, interacționa, oricum a schimbat cum interacționăm, dar cum vom gândi, cum vom munci, cum vom trăi. Adică avansul va fi logaritmic, nu liniar. Logaritmic. Și noi nu cred că suntem în stare să facem față schimbărilor. Aici, Noi ca grup. Și aici m-am gândit la o teorie care poate e tâmpită, dar asta e, se validează sau nu. Faptul că suntem expuși la chestii care țin 10 secunde, gen TikTok, este ca să ne pună, poate fi și o idee să ne pună în sincron cu chestii care vor fi foarte rapide. Adică să gândim foarte rapid. Sau să ne capacitatea creierului să fie. Dar nu-ți cere să gândești. Dar nu-ți cere să gândești, dar îți cere să accesezi informație într-o formă rapidă. Imaginează-ți că, în 10 ani de aici înainte, tu voi începe să implantezi o chestie în care vei avea o interfață mașină-creier la tine. Adică nu mai ai nevoie să stai într-un ecran, ci vei... Multă vreme am crezut și o chestie asta. It doesn't work. Din punct de vedere biologic, noi nu avem capacitatea de a procesa mai multă informație. Păi, asta înseamnă, știi cât ajunge pe cortex? Că mi-a zis Dragoș. Nu știu. Bytes pe secundă. Ajunge bytes, dar cum antrenezi un mușchi? Ridici greutăți, o regulă. Crești. Și dacă îl accelerăm de 1000 de ori și tot nu-i de ajuns. Da, e un început. 8 kilobytes pe secundă ar fi de sute de ori mai repede decât orice om. Este adevărat, dar ce se întâmplă dacă 8 kilobytes îi înmulțești cu 1 milion de oameni interconectați? Pentru că, vezi tu, inteligența umană nu se calculează în viteza de procesare, că nu e vorba de viteză, este numărul de conexiuni și poate că făcând o interfață mașină-creier, vei putea să interconectezi foarte mulți neuroni care vor bate orice Nvidia ori TPU chip. Și de ce ar fi nevoie de asta? Pentru că vom evolua într-un next level al speciei umane. Fie că ne place sau nu? E inevitabil. Tu chiar crezi că omul de Neandertal sau aia au zis, probabil că, noi nu vrem să ieși din grotă. Noi vrem să rămânem aici. Și au zis, și ceilalți au zis, noi vrem să mergem în loc de 4 labe, vreau să mergem în 2 picioare. Să ne mergem, uite, e un munte acolo, hai să vedem ce se întâmplă. Au fost unii. La sfârșit au învins ăia care s-au dus la munte sau care au mers în 2 picioare sau care și-au făcut primul focul și așa mai departe. E inevitabil. Evoluția este inevitabilă. Să ne agățăm de chestii care ne țin în jos, ce frumos era, ce bine era, e irelevant. Uite cum este acum proces. Uite acum la tine sau la oameni, uite cum care e procesul să caute informații. Nu mai caută nimeni Google, e prostie, pierd timp. Dar apropo de case, că am văzut amândoi chestia asta, oamenii în continuare sunt atrași romantic, așa, de vacanțe într-o casă veche, dar să trăiești într-una n-ai vrea. Uite, eu trăiesc într-una. Și dar am luat n-ai renovat-o? Nu ai făcut nimic? Da, am renovat-o, dar este o casă veche care are exact 101 ani. 101 ani. Da, ai renovat-o, asta zic. Am renovat-o, dar știi care e faza? S-ar putea să mai trăiască încă 100 de ani, bine mersi, fără nicio problemă și fără să faci renovări majore. Pe când toate cutiile astea care se construiesc, pe care oamenii își plătesc 30 de ani din viață, au un timp de expirare de... Mai puțin de 30. Exact. Deci
Deci, Da, e trist. Vorbim o grămadă despre chestia asta și pe Case Bune fac o grămadă de... mulți oameni totuși înțeleg, dar sunt foarte mulți care se duc după fenta asta, pentru că ceea ce vedem pe piață este făcut să fie vândut. Constructorii nu le fac că vor trăi ei în ele. exact. Dezvoltatorii imobiliari, așa le spunem acum, fac chestii care trebuie să fie vândute, nu să fie bune. E adevărat. De exemplu, prima regulă pe care aș avea-o dacă mi-aș cumpăra o casă de un dezvoltator intern, spune, prietene, arată-mi și mie unde stai. Uh-huh. Stai într-o casă făcută de tine? Da, vreau și să văd pe din afară cum e. Fă un tur la ea. Da. Pentru că s-ar putea să ai surprize. Eu am avut un material despre un chestionar pe care ar trebui să-l avem toți când ne ducem la cumpărat și sunt oameni care s-au dus cu chestionarul și când au la întrebarea numărul 4 au fost puși pe fugă. Sunt absolut sigur că există și că ai creat ceva. Nu știu, nu a fost cazul. Eu nu. Stai liniștit. Nu știu ce era întrebarea 4, dar... Ceva de genul dacă are studiu geotehnic clădirea. Ok. Stai, intrăm în detalii în astea. Cum adică? Trebuie să vezi dacă pământul fuge de sub ea. Dacă poți să-mi arăți planul de structuri. Problem. Buletinele de analiză de la beton, că sunt obligatorii când vine controlul la ISC. Cunosc. Adică ai niște etape. Sunt niște chestii pe care poți să le ceri. Ar trebui să le poți ceri, că îmi cer bani, eu voi munci o viață. Și o să mut familia acolo. Da, știu. Dar explică-le oamenilor asta. Abia aștept să se mute. Și atunci, asta mă duce înapoi la discuția despre cripto și despre inteligența artificială. Cum legi tu Bitcoin de inteligența artificială și de acest viitor? Pentru că eu mă uit la viitorul generației noastre și nu cred că we're all gonna make it. Definitely we are not going to make it. Asta este clar. Generația... Ce urmează este o... Totul se va baza pe un singur lucru. Energie. Energie, atât. Bitcoin este energie. AI este consumator de energie. Progresul este dat de cele două chestii. Deci, avem nevoie de energie. Dacă eu aș fi, I don't know, în guvernul României, aș opri everything else. Like, literally everything else. Și aș face o strategie în care în 2 ani am băgat toate resursele, absolut toate resursele, construim încă, I don't know, 5 centrale nucleare, ferme eoliene, infrastructură de transport, hidro, tot, energie, să fie și stocare, să fie plin, abundență, să fie abundență. Țara care va avea cea mai mare producție de energie va fi țara care va conduce lumea. În momentul de față, America, de exemplu, are o mare problemă. În momentul de față, toate țările au o problemă pe partea de energie. Mai puțin, nu cu mult, dar mai puțin cei din China. Pentru că este țara care instalează mai multe fotovoltaice într-un an decât tot restul lumii la un loc. Caut o știre, cineva, cred că ești tu pe grup. Poate. Care a postat despre conferința aia cu Nvidia? Nu știu. A anunțat Nvidia niște investiții. Da, e că am găsit asta. Deci zice așa. Nvidia va construi în Europa vreo 19 AI Fabs, adică fabrici de procesare pentru inteligență artificială, și pe harta aia de acolo, ai văzut-o, nu? Poza asta. Nu știu. Stai să-mi pun ochelarii, te rog. Deci, European Union building 20 AI factories. Uite-te un pic pe lista și zi-mi ce țară lipsește. Deci vorbim despre cea mai mare companie de pe planetă în momentul ăsta, Nvidia, care își face fabrici de procesare de inteligență artificială ca să le vândă celor care vor procesare dacă nu-și fac ei. Da. Ai văzut cine apare, nu? Sub noi. Bulgaria. Păi. Și totuși noi producem mai multă energie decât bulgarii și totuși bulgarii vor avea AI Fab și noi nu. Da, Bulgaria au mai multe centrale nucleare decât avem noi. Și au surplus. Da. Iar noi nu avem surplus.
Nu. De ce? De ce mă întreb pe mine? Nu sunt eu ministrul energiei. Dar ar trebui să Ai avem... vrut să zici independențe energetice? Nu, energie sau whatever, cum se cheamă, că ăștia și le tot schimbă. Exact. Da? Deci despre ce vorbim? Ne căcăim să mai facem 2 reactoare la Cernavodă. 2 reactoare în contextul în care, I don't know, este cea mai safe chestie care există. Cea mai abundentă care există Da. și care produce constant, da? Constant. Panouri fotovoltaice sunt o abominație dacă le pui pe câmp. Pe câmpuri agricole. Da? Și facem chestia asta în continuare, sunt turbat când văd. Abominație. Ai blocuri. Punem puii mei pe toate blocurile și pe toate clădirile, pune panouri și baterii. Și toate acoperișurile. Exact, pe toate acoperișurile. Nu mai cere chestii și așa mai departe. Ok, asta este o discuție. Nuclear. Asta este singura chestie. Și, evident, pune și centrale pe gaz, pe cărbune, fă tot, orice. Trebuie să ai mai mult. Trebuie să ai 1000% energie. Pentru că tot nu o să ne ajungă. Exact. De ce? Pentru că până când nu inventăm un sistem de AI care să fie mai puțin energofag, nu. Reformulez. Pentru că energia e viață. Dacă vrem să progresăm, avem nevoie, așa, când crești, când ai un copil, îi dai mâncare, îi dai energie ca să crească. Când ești mai adult, nu mai mănânci așa ca Dacă bagi în tine, crești în continuare. Dar numai că nu mai crești în înălțime, crești pe lateral. Da? Ai nevoie de energie. Noi suntem aici în pregătirea următorului salt evolutiv. Pentru asta avem nevoie de energie și avem nevoie de energie foarte mare. Uite ce s-a întâmplat în momentul în care am trecut de la carul cu boi și cai la arde cărbune. A fost prima revoluție tehnologică. După aia, un alt salt a fost în momentul în care am trecut la benzină și la petrol. Am inventat chestia asta. Acum trebuie să ne pregătim de ceva care să fie mult mai friendly cu planeta, să fie mai eficient. Problema cu petrolul este că există abundent. Ok, facem instalații de filtrare, dar e ineficient. Trebuie să-l transporti unde ai nevoie. Pe când la o chestie nucleară ai pus centrala acolo și știi că 50 de ani drăcia aia va funcționa în continuu. Și ai timp 50, 20 ani, nu știu cât. Dar oricum, în niciun caz 2 luni. Nu trebuie să faci depozite de cărbune sau de petrol. Poți să pregătești din timp următoarea alimentare. De asta e cel mai eficient. Lasă aia cu fuziune, o să avem și aia. Probabil AI-ul ne va ajuta să facem. Da. Da? Uite la prețul la solar. Deci prețul la solar a ajuns, e mai ușor acum, te costă mai puțin acum să spui gardul din panouri fotovoltaice decât să spui șipși de lemn. Tu știi, eu nu sunt să-ți vând ție castraveți, că tu știi mult mai bine decât mine. Eu am pățit asta. Eu am făcut gard de lemn, m-a costat mai mult lemnul decât panourile. Dacă aș fi pus panouri, nu m-a lăsat arhitectul că e așa urât. Da, exact. Dar asta va fi irelevant în viitorul apropiat. Ce nu înțeleg mulți oameni este că, deși pare că unul ca tine vine și spune nuclear, energie peste tot, oamenii se uită și zic, dar eu am luminile aprinse, eu am curent destul. Ce nu înțeleg oamenii cu adevărat în legătură cu nevoia de energie? Pentru că la MIT a ieșit un paper recent care spune că da, putem face inferență, costul per token să scadă și de 400 de ori. De 400 de ori. Dar e atât de devreme încât și dacă ieftinim costul pe token de 400 de ori, tot nu ne ajunge energia pentru ceea ce urmează. Pentru că foarte mulți nu au, datorită nivelului educațional, sistemul educațional, nu au capacitatea analitică de a înțelege ce se pregătește și ce se întâmplă acum. Chestia asta cu AI-ul nu este un moft în care îi spui fă-mi un nano-banana și alte chestii de genul ăsta. Nu. Ăsta va schimba radical întregul lanț de producție. Partea cea mai
cea mai ciudată este că pentru prima oară în istoria umanității va începe cu ăia de sus, nu cu ăia de jos. Adică, până când o să ai un instalator sau un zidar sau un zugrav sau un mecanic auto robot să-ți facă chestiile, va mai dura. În schimb, un programator, un contabil, un avocat, un politician, to some extent, ceva de finanțe, ăștia sunt replaceable, adică pot fi înlocuiți acum. Știi că sunt oameni din IT care se reprofilează la meserii cu mâinile. Că se plătesc mai bine deja. Exact. Și tu știi la fel de bine ca mine, sau chiar poate mai bine și poate, sunt sigur că și din ascultătorii tăi sunt și mai versați în chestia asta, cât te costă un meseriaș bun și cât te costă unul prost. Da. De acord. Și eu am mai zis asta public, meseriașul meu câștigă mai bine ca mine. Da, sigur. Și mai era o poantă celebră care spunea, atunci când ți se înfundă toaleta la 3 dimineața, doctoratul tău la MIT nu valorează nici... Ei, ce GPT desfundă pe ce ăsta? Te-ți gândea la... Ok, bagă degetul, înțelegi. Really, that's... Da, totuși Nano Banana Pro e forță. Nu, dar totuși este forță. Gemini 3 este forță, toate combinațiile. Dar uite, îți dau un exemplu. Eu tocmai în zona de privacy, eu am ales să îmi rulez modele acasă. Eu am home lab-ul meu, am servere care de training și am servere de Serios? Da, tocmai, pentru că nu vreau... Pentru că nu plăci? Pe ce merg? Pe o lama cu tot felul de chestii. Da, chineziste, nechineziste. Ok. Cu DeepSeek-ul din astea? Da. Foarte bine. Din câte am înțeles, modelele open source chinezești sunt cele mai folosite pentru development, pentru fork-uit. Da, sunt bune. Mă rog, o iau pe cărare. Dar, you know what? Există scule cu care poți să le rulezi de 100.000 de ori, că nu te costă nimic. Adică te costă curentul. Te costă doar curentul. Pe care am celule solare. Deci, it's not exactly free, dar nici nu e scump. Tocmai din chestia de privacy. Și apropo de chestia asta, apropo de ce am făcut în tot acest timp, am învățat foarte multe lucruri. Eu nu mă pricep să scriu cod, n-am nici cea mai vagă abilitate în zona asta. Nu am știut chestii de Linux, de servere, cu toate că am făcut chestii tehnice, aveam o înțelegere simplă, dar avantajul și ajutorul pe care ți-l dă ca și unealtă aceste AI m-a făcut să-mi instalez serverele mele, să le configurez, să pun tot felul de experimente, să le fac. Ieri, de exemplu, am fost șocat pentru că am făcut un update la unul din servere, care ăla e miezul, și a rămas agățat și am was like, ok, toată casa este legată, basically, trece prin toată treaba și rămâi pe din afară. Panică, du-te, mamă, calți că pe ăsta, ce faci? Păi zice, trebuie să intri fizic. Păi da, n-am monitor, n-am tastatură, du-te și ia-ți, m-am dus, am cumpărat una, am montat-o, ce comenzi dau, ce erori, îți dă erori, nu știi ce faci, leile, copiile, scrii în... Asta cum ai făcut debugging-ul? Simplu. Cu Comet, cu Atlas, cu ce? Am și Comet, da, Comet mi se pare o chestie foarte mișto. Vorbim despre un browser cu AI în care intri în interfață și vede ce faci sau poți să-i dai tu să facă chestii. Da. Aia cu să-i faci chestii este amazing. Adică îi spui, fă tu asta și lasă-mă în pace. Tâmpitul se duce și face. Da. Îți face și plăți, îți face tot. chestii. Da. Eu m-am trezit cu comandă făcută cu număr de telefon greșit, că nu știa numărul de telefon, dar a dat drumul la comandă. A dat. Da, este fantastic. Și mai folosesc o chestie care acum ultima mea jucărie este... Există două, de fapt, dar fac același lucru. Unul e open source și unul este plătit. Deocamdată îl folosesc mai mult pe cel plătit. Dar încerc să trec se cheamă Warp. Nu știu dacă știi Warp. Nu.
Warp Warp este un terminal, like terminal, pentru că în Linux ești în comandă, dar numai că este assisted de AI, știi? Și îi spui, băi, instalează-mi și mie something. El spune, ok, ce, ăla, da, bun. Și scrie el acolo, GitHub, nu știu ce, clone, nu știu ce. Și tu îl vezi cum merge, știi? Și la un moment dat te mai întreabă, vrei și aia? Da, vreau, nu am. Știi? Îi dai o comandă și dă o eroare. Sau te apuci tu să faci și dă o eroare și spui, ajută-mă aici. Și zice, ok, I'm taking over. Și face instalare. Adică, na. Deci, Mi se pare super tare. Pentru cei care se uită, încă o dată, nu aveți în față un hacker sau un programator. Nu. Eu țin minte că pe vremea lui Ceaușescu, înainte de 89, era la modă cu calculatoarele alea HC și nu știu ce. Aveam chip. Și am găsit într-o bibliotecă, țin minte și acum în bibliotecă, într-o librărie, o carte, cum să programăm în Basic. Era o carte verde, cred că o mai am. Și era acolo, uitați, hai să facem un program care să scrie ceva. Și m-am chinuit eu să scriu, am copiat din cartea aia, pagini punct cu punct, linie cu linie, și la sfârșit dai compile și run, știi? Ca în compile, run, mi-a dat eroare. Zic, bă, nici măcar o chestie care era într-o carte pe care am copiat-o 1 la 1, mie mi-a dat cu bușeală, da, am lăsat. Am pus carte deoparte, gata, acolo ne oprim cu programarea. Dacă nici din ce scrie într-o carte n-am reușit să fac. Și era o chestie de genul Hello World, adică nu era... După eu sunt sigur că undeva un I mare era L. Sunt absolut sigur și eu. Sau bară. Sunt absolut sigur. Știu ce era. Era să-ți facă un grafic din ăla, Mandelbrot, știi, de ăla care e infinit. Un fractal. Să-ți facă fractal, știi? Până la urmă i-am dat de cap, țin minte că i-am dat de cap și am fost foarte fericit că i-am dat și a zis la ok, știi? Și mergea, ce running, știi? Și el era un procesor, nu, adică ce e acum pe iPhone e ravichetă. Știu, 5 minute mai târziu a apărut un pixel, știi? Zic, oh, fuck, gata, merge. Ca să facă toată drăgea, probabil la luni, știi? Și acum am lucrat. Am lăsat, am închis. A fost un test. Deci ce faci tu acum se numește vibe coding. Vibe coding, da. Nu știam că există un nume. Da. Zice vibe coding, l-a scos Andrei Carpati. Da. Andrei Carpati, care a fost eminența cenușie din spatele Tesla, pe partea de autopilot, nu mai e acum acolo, a plecat, dar i-am văzut o prezentare în care, chiar are postarea asta, în 2023, a făcut o postare în care a spus că people will kind of vibe coding și a devenit o chestie. Băi, este și efectiv, gândește-te ce înseamnă chestia asta, să fii capabil să-ți pui ideile, să ți le pui la viață, adică să pui, să zici, adică imaginează-ți următoarea chestie, vreau să-mi faci cana asta. Și el îți face cana asta și spui, ok, fă-mi un model 3D și trimite-o și fă-mi-o la imprimantă 3D și ți-a făcut-o. Adică nu mai e la genul, stai mă, știi pe cineva care să mi-o deseneze, știi pe cineva care să mi-o proiecteze, să o scoată. Adică lanțul de la idee la execuție este nu doar că s-a micșorat, dar este și susținut. Tot Andrei Carpati spune foarte bine că noul limbaj de programare este limba engleză. Nu neapărat, să știi, nu sunt de acord cu asta. Adică este capabil, perfect, să înțeleagă în limba română. Da, dar traduce din română în engleză în spate. Nu traduce în engleză. Nu, traduce... Știi că nu avem LLM-uri native de limba română. Nu avem LLM-uri native pentru că suntem varză. Noi nu avem digitalizat. Înțelegi? Noi nu avem digitalizat. E calculat că doar 0,015% din, sau 0,15, nu mai știu, caută pe Google sau pe așa, din chat GPT, este informație în limba română. Tu stai seama, deci încetezi, vezi tu spui asta în limba engleză, încetezi să existi ca și cultură. Da. Pentru că ești prost la propriu
spus. Ești prost. Propun să începem prin desființarea diacriticelor. Eu sunt mare fan diacritice, scriu doar cu diacritice, dar eu cred că un prim pas... Da, iarăși pentru AI este irelevant. Exact. Da, este irelevant și dacă îl faci fan. Și dacă greșești, nu-l interesează că este în stare să înțeleagă că tu ai greșit și îți spune ce trebuie de fapt. E o aplicație pe care mi-am instalat-o ieri. Grammarly? Nu, Grammarly. Se cheamă... Bă, e tare. Deci mi se pare super tare, mai ales că la iPhone mizeria asta de să vorbești ca să așa e prost. Și atunci Siri, vrei să zici că Siri e proastă. Da, și e o chestie care se cheamă Flow. Așa. Nu le fac reclamă. E și o versiune gratuită. Da, poți să le faci. Deci tu începi să vorbești și spui, uite, bă, George, uite, vin și eu la tine, dar stai așa că m-am oprit să beau o cafea și ți-aduc și ție un latte, stai un pic, am vrut să spun că ți-aduc un ceai, dar stai așa că mai... Și el înțelege tot ce îi spui și contextul. Adică, de exemplu, spun, George, fă-mi și mie, trimite-mi și mie raportul ăla, nu raportul, trimite-mi documentul ăla, știi? Și ia aia și îți scrie, George, trimite documentul ăla. Adică scoate partea de raport pentru că știe că ai făcut o greșeală. Înțelege contextul, frate. Și e în tastatură? Da. E tastatură de iPhone chestia asta? Nu, e un fel de plugin. Da, e o tastatură de iPhone. Shut up and take my money? Da. Deci Siri sucks. Nu, Siri sucks big time. Și știe 145 de limbi. Adică nu trebuie să mai apeși, băi, vreau român. Sunt convins că e GPT, cred că 4 O în spate. Nu știu ce este. Dar pe mine m-a ajutat mult mai mult, pentru că mi-e place să vorbesc cu asta. Și mult mai simplu. Și îți trimit niște texte... Perfect. Ne-am scos banii pe ziua de astăzi în Flow. Nu neapărat. Repet, nu fac reclamă, dar mi s-a părut mișto. Dar vorbeai de digitalizare. A fost ieri la Cotroceni. Am făcut o călătorie în timp. Palatul Cotroceni. Summit despre digitalizare. Ai auzit ceva de chestia asta? A ajuns până la tine? Da. Atâta timp cât în 2025 tu mai faci summit-uri de digitalizare, înseamnă că ești bătut în cap. Ce ai face tu diferit? I-aș da pe toți afară și aș lua cei mai importanți 10 antreprenori pe IT din România pe care i-aș convinge să lucreze 2 ani gratuit pentru statul român sau cu taxe reduse și crede-mă că aș face lucrurile să meargă like in 2 years. Ele există. Nicu Șordan a zis chestia asta și toată lumea a sărit pe el. E deja a 2 ore când o face în interval de 2 săptămâni că el cheamă mediul privat să vină cu propuneri. Și i-au sărit inclusiv ONG-urile în cap. Că de ce să vină privații? De ce să vină corporațiile să ne spună cum să facem? Să mai bine să facă statul. Uite care e chestia. Domnul președinte, cred că este bine intenționat. Dar istoria a arătat că avem nevoie de cineva care să știe să facă și action. Cred că ar trebui să fie un pic mai agresiv. Cred că ar trebui să... Pe care dintre planuri? Că noi toți îi cerem să fie mai agresiv. Pe toate planurile. Da, pe toate planurile. Adică i-aș împărți, vreți și voi, da, ok. Și zona privată și ONG-urile, veniți toți cu propuneri, ok? Problema este cum analizăm acele propuneri. Aici este problema. Pentru că noi nu avem fundamentul. Tu mă vrei să vin eu cu niște propuneri. Păi eu mă duc și spun, ok, my friend, mâine îți fac un sistem, un LLM trăinuit pentru România. Sure. Dă-mi acces la informații digitalizate. Păi n-avem. Dă-mi acces la Biblioteca Națională să le digitalizez sau la arhivele naționale să le digitalizez. Păi bă, tu știi că, de exemplu, noi nu avem în format digital PDF, nu vorbesc de text transcris, da? În totalitate codul civil, codul penal, adică legile pe care se dau verdicte, noi nu le avem. Noi nu le avem as we speak. Nu sunt toate în format digital. Pentru că legile nu sunt doar legile pe care le dau ăștia acum.
se judecă și pe legi și articole de lege din anii 30 și anii 20 care sunt pe hârtie. Se duc unii în arhivă, se duc oameni, avocați sau profesori, universitari sau whatever, studenți și cu ajutorul lor și copiază din alea și scot cărți care, ca să nu te duci să citești, scot cărți. Noi nu avem asta. Tu nu ai cum să pui într-un chat GPT-like să spui, dăm și mie o analiză considerând toți codul civil sau codul penal sau, mă rog, tot ce înseamnă și așa jurisprudența asta sau așa. Sau orice despre România. Da, nu există. Orice despre România, istorie, economie, și eu dacă mă duc la președinte și spuneam, am chestia asta, la ce mă ajută? La ce mă ajută? Păi ca să știe românul, să intre undeva și să spună, hei România, să intre acolo, pe hei România. Și să zică, ok, ce vrei să știi? Că eu sunt România. Întreabă-mă orice. Că îți spun istorie, îți spun cadastru, îți spun ce vrei să știi. Economie, ce vrei să spun? Orice. Oamenii care sunt în aceste... nu e statul paralel, că nu sunt nebun să spun chestia asta. Dar au fost îngropați, voit sau nevoit, în proceduri, sute, mii, zeci de mii de proceduri, care unele se bat cap în cap, nici măcar ei nu le știu. Pur și simplu, uite-te și tu că sunt proceduri, și s-a întâmplat sau nu s-a întâmplat tuturor, să te duci la un ghișeu, să-i spui, faceți-mi, nu aveți hârtia aia, și tu iei dosarul, te duci la ghișeul de alături și ăia ți aprobă, pentru că aia se gândește că există altfel. Știi care e? În esență, niciuna dintre ele nu greșește și în esență amândouă greșesc. Corect. Amândoi funcționari, să nu dăm. Și atunci mă întorc la propunerea ta inițială. Tabula rasa? Da. IBM în anii 80, când ajunseseră să fie la capăt de drum. S-au dus, e celebră, au luat codul de proceduri interne, care erau 2 volume așa, și le-au aruncat și au zis, de mâine facem altele noi, de la zero, uitați toți. Tabula rasa. Altfel ne îngropăm în birocrație. De ce eu trebuie să mă duc cu 7 hârtii când au sisteme de semnătură digitală? De ce? Am fost la ADR, la Agenția pentru Digitalizarea României, am văzut serverele de RoID, de identitate digitală și mi-a spus, hai să vedem cam cât sunt, mi-a arătat o listă foarte scurtă. De ce? Nu vor să intre. De ce? Nu-i obligă nimeni. Instituțiile din țara asta, deci România a cheltuit o grămadă de bani să aibă identitate digitală. Măcar atât. Să ai un punct de intrare. Vorbim de chestii banale. Are Moldova chestii mai tari ca noi, ca să nu mai vorbim doar de Estonia. Toată lumea se uită la Estonia. Nu, Moldova are Asta știu. Da, aici... Vezi tu, ăsta vine ca un tăvălug. You know? Care este de fapt problema? Că tu vii și spui, ok, trebuie să radem și să punem antreprenori în loc care să facă chestia asta, dar o facem ca o urgență din cauza unei oportunități sau unui pericol. Și. E o oportunitate pentru că suntem la început și este un pericol pentru că alții deja au câțiva pași în fața noastră. Noi nu avem o fabrică de electronice și nu, frigidere și congelatoare și mașini de spălat nu se consideră. Noi nu avem și nu vorbesc acum, adică nu vreau să fiu ca ăștia. Noi nu producem nimic, Producem o grămadă. Producem o grămadă, dar nu avem partea de research sau partea de research. Nu. Avem. Reformulez. Avem, dar cu 2 flori nu se face primăvară, înțelegi? Spuneai mai devreme de plug and play. Păi acolo erau 400 at every given day. Asta înseamnă că nu erau aceleași 400 a doua zi. Înțelegi? E o chestie care se întâmplă. Și îmi spuneai cum a ajuns ăla să facă treaba aia. Păi, și cum știa de România. Pentru că veneau tururi. Said primea în fiecare săptămână, avea cel puțin 2 tururi la nivel guvernamental.
clarifică, sunt Sau oameni... de ăla de la Plug and Play? Fondatorul Plug and Play, iranianul de care ați auzit mai Exact. devreme, care fondase un accelerator dintr-o familie de imigranți care au venit rupți în fund în America. Nu. El a venit să facă studii și familia lui a rămas acolo când a căzut șahul și a trebuit să-i... au fugit din Iran. Exact. Și a ajuns în America și a făcut acest accelerator și în interiorul vieții lui, el a făcut unul dintre cele mai tari acceleratoare de pe planetă în care veneau startup-urile să facă ceea ce ziceai tu. Da. Așa și? Și el în fiecare săptămână primea cel puțin o delegație de la o țară. Deci se întâmplau niște chestii interesante. Primeau o delegație de la o țară și ea veneau și spuneau, uite, aici avem cum se cheamă, startup-uri din toată lumea, aici avem startup-uri din nu știu unde, aici și când trecea pe lângă mine, pentru că unde aveam biroul meu, spunea și aici este un startup din Rusia și eu, din România! Din România. Și s-a întâmplat asta de vreo 4-5 ori, știi, și la un moment dat am pus un steag mare și am scris România, Netopia, whatever, știi? Și a venit, se auzea cum vine cu delegația, știi, și zicea, and here, așa că ăștia vorbește la așa mai pițică, and here we have a startup from... Și a fost așa, eu așteptam și el cred că așa, România, bravo! Da, adevărul e că am văzut acolo, aveau stand și Canada. Aveau stand toate țările din lume. Toate universitățile mari din lume. Avea și România o masă. Da, era masa dată de mine. Exact. De ce? Pentru că, da, era ok. Dar ce program aveau? Cehii aveau un program fantastic. Deci cehii ce făceau? Spuneau așa, la fiecare 3 luni trimiteau 3 companii. Deci 3 luni. La fiecare lună stăteau 3 luni, nu știu cum. Da. Deci any given time erau 9 companii. Cărora dădeau $20,000 la toate 3. Dar trebuiau să se încadreze în acest buget. Deci ei aveau buget să vină cu avionul să-și găsească de lucru și să-și găsească cazare unde să stea și ce să mănânce. Și aveau locul ăsta, aveau pavilionul Cehii, care puteau să stea. Era destul de mare, puteau avea 9 birouri, mai multe birouri, dar teoretic pentru 9. Și aia veneau și stăteau 3 luni. După 3 luni plecau acasă, veneau alții. Plecau acasă, veneau alții. Și era constant plin și aia căltuiau, fă și tu calculul cât căltuiau pe lună, era fix nimic. Dar aveai o sămânță. Companii care luau spiritul ăla și aerul ăla și făceau conexiuni și mulți rămâneau peste, făceau rost de bani, făceau rost de finanțare, alții se întorceau. Dar era tot timpul. Iar în țară, în Cehia, erau o chestie care era ongoing. Se aplicau și făceau... Aia care veneau din spate învățau de la ăștia care se întorceau, făceau business. Ce trebuie să spună, ce să facă, Cu cât? Cu... Niște 10.000 pe lună? 102? Păi nu, era 3... 20.000 ori 9, 180. 180. Ori 10 luni? Prea ieftin. Da. Deci... Pentru o țară. Pentru o țară, nimic. Și tu aveai 100 de oameni, aproape 200 de oameni. Problema e că noi nu mai avem timp să dăm timpul înapoi, să facem 10 ani chestia asta. Putem să facem chestia asta, bine mersi. Putem să facem chestia asta, bine mersi. De mâine se poate face, nu s-a vrut. Tu știi că Statele Unite... Te-a sunat cineva din guvern până acum? Pe așa ceva? Știi cineva? Nu, pe așa ceva nu m-a sunat nimeni. Dar dacă te sună Oana Gheorghiu, că ea trebuie să ocupe cică. O cunosc pe Oana, ne știm. Am fost la TEDx împreună. Să mă sune. Nu am nicio problemă. Sunt dispus să fac chestia asta. Dacă nu mănâncă sistemul înainte, că am văzut că CSM-ul a depus plângere pentru chestii. Deci, sistemul ăla care te mănâncă. Ăștia, știi, la un moment dat, astea sunt convulsiile unui sistem privilegiat care a depășit niște linii roșii.
Istoria o să-i judece, nu noi. O dă în judecată pe Oana, mă dă pe mine, ok, dar peste 5 ani, peste 10 ani, peste 20 de ani, o să se uită în urmă și o să zică, aici s-a greșit. E important de ce parte a istoriei ești. Știi, lumea trăiește, apropo de valori, Care iarăși, istorie? ne Ăștia vor doar niște pensii dar ne mari. întoarcem la valori, George, ne întoarcem la Care valori. Ăștia se gândesc Să la știi că valori mobiliare și valori imobiliare. burta plină nu este o valoare. În România este. Nu este o valoare nicăieri în lumea asta. Este o stare. Dar nu vei fi relevant în istorie, nu vei fi relevant pe parcursul tău. Remember, ce vacanțe ai făcut, Antonio? Ce vacanțe? La 5 stele. George, mă urc mâine cu cine vrei tu dintre ăștia în avion și îți demonstrezi filme. Du-te tu și filmează-i pas cu pas. Nu trebuie să-i faci public, filmează-i pas cu pas, să se filmeze ei pas cu pas ce fac. Nu fac nimic. Faptul că stai într-un hotel de 5 stele să te duci și mănânci și bei și nu faci nimic creativ. Tu nu faci nimic creativ. Faptul că stai la soare și îți faci poze din Dubai sau de unde te duci, nu e nimic creativ. Poate că te relaxezi. Pentru asta faci tot tâmbălău ca să stai la soare și să mănânci la un hotel ca să arăți că ești superior. Da, e superior pentru că ai învățat să ajungi judecător sau procuror, că înveți a dracului de mult și mai mult decât atât. Eu sunt de acord că trebuie să aibă salarii foarte mari. Sunt absolut de acord, pentru că ei împart justiția. Dar știi care e faza? Faza nu îi face să aibă numai privilegii. Pentru că problema pe care o au ei acum problema pe care o avem noi este că ei au numai privilegii. Nu ia nimeni la șuturi. Decât așa se duce la comitet care... Nu-i ce aia. A, Când a fost arestat ultima dată pentru corupție un procuror sau un judecător în România? Ți-aduce aminte? Bine, când a fost arestat un doctor pentru malpraxis și se întâmplă malpraxis în fiecare zi. Ok, poate că numărul de doctori este mai... Când a fost făcut un profesor, că sunt și mai... Sunt multe chestii pe care putem să le discutăm. Dar știi care e partea frumoasă? Partea frumoasă este că AI-ul va curăța toată chestia asta. Sistemul educațional va fi revoluționat de faptul că fiecare elev va avea un AI personal care îl va învăța pe baza feedback-ului pe care îl dă respectivul copil. Că copiii sunt și fiecare învață diferit. Învață în felul lui, în stilul lui, în viteza lui, la momentul lui și așa mai departe. Păi și ce facem? Și mai mult decât facem ca părinții noștri, punem pe copii să vină ei să schimbe lumea asta? Păi da, noi nu am schimbat-o. Ei au schimbat-o pentru ei, noi o schimbăm pentru noi. Nu, ei au schimbat-o pentru noi schimbăm pentru copiii noștri și copiii noștri schimbă pentru ai lor și așa mai departe. Cel mai bun sistem educațional este one-to-one. De unde găsești sute de milioane de profesori buni? Nu-i găsești. Îi faci. Cum îi faci? Repede. Cu AI-ul. Poți să replici 100 de milioane de AI-uri care să fie personalizate pentru fie? Da, pentru că TikTok, Facebook și astea au algoritmi pe bază de AI care asta fac. Personalizează contentul unul la unul. Deci nu e ceva inventăm ceva noi. Avem acest. Doar că în loc să pună maimuțăreli, vor pune ecuații și fizică și alte chestii. Deci avem. Sistemul educațional va fi revoluționat. Păi în momentul în care se face genul ăsta de revoluție educațională și se va întâmpla, să nu mai ține minte, nu mai e nevoie de chestii, cum se cheamă, să dai chestiile astea, note și examene sunt irelevante. Întregul sistem se schimbă fundamental. Noi trebuie să învățăm să lucrăm în echipă, să nu mai fim, să fim individuali, dar să știm să lucrăm în grup. Să folosim uneltele cu care trebuie. Uneltele.
Ai să fii surprins, dar dacă dai unuia, îi pui 5 cuțite în față și îi spui taie-mă felie de pâine, garantez că 99% vor alege cuțitul greșit. Gen. Ăsta e cel mai banal lucru care îmi trece acum prin cap. Right? Nu mai vorbesc acum de cod, limbaj de programe și așa mai departe. Este adevărat că prin asta se vor schimba fundamental și următoarele. Doctorii vor fi altfel. Tehnicienii vor fi altfel. Judecătorii vor fi altfel și așa mai departe. Deci noi suntem, așa cum spuneam, și uite că ne tot întoarcem, suntem într-o etapă evolutivă fantastică. This is the next thing. Și acum eu înțeleg și pe ăștia Asta care e vor oportunitatea, dar care e pericolul? Păi pericolul este ca toți care nu vor să facă acest salt să tragă pe spuza lor și asta se întâmplă. Vrem pensii, vrem nu știu ce. Păi eu nu înțeleg o chestie. Cum poți tu să spui bă, gata, am obosit atât de tare încât mă retrag la pensie La 40 de ani. Bă, poate că ai muncit foarte mult. Poate fi adevărat. Nu știu, nu sunt judecător, poate că nivelul de stres. Dar nu mai bine spui, păi prietene, eu am ajuns să am nivelul ăsta de oboseală cronică pentru că am un dosar pe an, sau mi se alogă 10.000 de dosare pe an în care sunt bibliorafturi întregi pe care trebuie să le citesc, să-mi iau notițe, să studiez legi, să nu știu ce. Nivelul de uzură este... Păi nu mai bine băgăm o chestie de banii ăștia și îți aducem un ajutor, pentru că se poate, în care să-ți extragă niște idei principale, după aia să-ți facă referință nivelul de prin digitalizare și prin relaționare să poți să ajungi la orice informație în timpul optim. Oh, wow, cool. Nu vrei mai bine așa? Atunci ai capul mai liber și poate judeci nu 10.000 de dosare pe an, ci 100.000. Și, by the way, cu o rată de succes mult mai bună. Poate ți-e frică de chestia asta că s-ar putea să te înlocuiască. Sigur ți este frică. Deci judecătorii se plâng de oboseală în timp ce refuză digitalizarea pe care cine ar trebui să le facă? Mă gândesc oare, la Consiliul Superior al Magistraturii nu s-ar putea crea un grup de lucru pentru un judecător AI? Nu. Atunci la Ministerul Justiției? Nu. Atunci într-o universitate de drept? Nu. De ce? Pentru că ca să faci ceva, trebuie să înțelegi acel ceva. Sau să ai măcar curiozitatea să înțelegi. Ok, și atunci... Poți să ne întoarcem la Bitcoin, de exemplu, mă simt mult mai confortabil, dar în alt ordine de idee este și mai relevant. Du-te în orice CEO de bancă, oricine la BNR, de la orice bancă centrală, spune de Bitcoin. Vezi ce să fac. Să vezi ce reacție ai. Au o reacție alergică. Alergică? E puțin spus. Nu am văzut mai mult dispreț pe fața unor oameni ca la oameni din sistem când le spui de Bitcoin. Sure. La un moment dat... Te pune pe gânduri, nu? Mă pune. Dar la un moment dat îmi dau seama că istoria este cea care va judeca. Unde o să fim? Nu. Poate că unii vor... Pe o plajă la pensie, Antonia. Pe o plajă la pensie cu o margarită. Hai, George, câte margarite poți să bei? Până când nu mai știi cât e ceasul. Scuze-mă, dar dacă dezideratul este ca la capăt de linie să stai pe o plajă și să bei neștire, nu cred că oamenii care au realizat ceva în viața asta aleg să-și termine finalul vieților să fie așa. Care au realizat ceva semnificativ. Dovadă că nici tu nu te oprești. Că asta cu AI de acasă nu mi-ai zis-o până acum. Nu ți-am spus, nu ți-am spus multe, ți-am zis că am făcut și investment-uri, ți-am zis că lucrez la alte chestii. Asta cu... Păi puteai să te retragi, puteai să fii la margarita? Da, am vrut să mă retrag. Ce oră e? E ora pentru încă o margarita. Ce oră e? 9 dimineața, margarita. Da, aia nu se bea decât după amiază. E undeva după amiază. Undeva după amiază, da. Glumeam și spuneam, gata, ies la pensie și voi fi la pensie. A durat fix
30 de secunde azi, bucuria. Ai stat la pensie 30 de secunde. Da, aia a fost Titlul acestui episod, am ieșit la pensie 30 de secunde. Gata, și s-a terminat aventura. Adică, pur și simplu, nu poți să te oprești. N-ai voie să te oprești. De ce? Pentru că dacă ești relevant și ai fost relevant, vei dori să rămâi relevant. Dacă ai creat ceva, vrei să creezi în continuare și vrei să ajuți pe alții să creeze. De ce? Pentru că asta înseamnă progres. Și de ce te interesează pe tine progresul? Pentru că am ajuns unde am ajuns datorită faptului că alții au făcut același lucru again and again and again înapoi. Și am ajuns, nu am ieșit eu copil în mijlocul sălbăticiei și am ajuns unde am ajuns, ci am progresat pe baza progresului și învățămintelor altora. Și ăsta este scopul, să îți aduci și tu contribuție. Dacă nu ești un consumator net, ceea ce este ok, pentru că și în istoria omenirii 99% din oameni au fost consumatori neți, nu toți au progresat, nu toți au fost creatori. Eu am ales și place să cred că sunt printre cei 1%. Îmi dă mai multă satisfacție. Dacă altora le dă satisfacție să stea pe plajă cu o margarita în mână, it is what it is. Și nu mă deranjează că stau pe banii mei sau pe... As a matter of fact, nici măcar nu stau pe banii mei. Eu mi-am luat banii, mi-am plătit taxele și în momentul ăsta my contribution to the taxation system este basically zero. Fără să fii în Dubai. Fără să fiu în Dubai. Da. Unde puteai să fii ușor? Puteam să fiu la ușor. penthouse. Puteam să fiu oriunde. Nu, și pot să fiu oriunde. Am... Mai ales în perioada asta a anului. Geanta asta pe care o vezi, cu car cu mine, am în ea absolut tot ce este necesar ca să ajung în 48 de ore pe orice loc din această planetă. Nu trebuie să iau nimic cu mine. Doar această geantă. That's all. Mare grijă la geantă. Nu, dar pot să o desfac și să spun pe masă. Vezi că nu sunt chestii extraordinare. Ce spun? E pașaportul, pormoneu, căștile, laptopul, un carnet de notițe, un creion, încărcătorul, cablu de încărcător, niște bani cash și cheile la mașină. Asta e tot. Dar contextul pe care l-am creat este că îmi permite să mă duc unde pot să mă duc și unde vreau să mă duc. Și cu toate astea, pe sfârșit de noiembrie, tu ești în București, lucru pentru care suntem recunoscători. Așadar, stai față în față cu președintele sau cu Oana Gheorghiu sau cu oricine vrea să asculte. Ok, tabula rasa nu o să meargă. Nu merge. Sunt funcționari publici, nu poți să dai cu ei de pământ așa ușor. Cum ai face tu dacă ai fi în locul lor? Ce ai face ca să digitalizezi, să miști România să mai împingi un pic căruța asta? Ți-am spus, nu aș începe cu digitalizarea. Aș începe cu 3 ani în care 5 ani, poftim, în care am construit centrale nucleare, linii de distribuție, baterii. Asta e partea de energie. 5 ani pe energie. Fără asta poți să faci... Și antreprenori care să lucreze 2 ani pentru stat pro bono. Nu pro bono. Plătiți. Câteodată, cum îi plătești, îți reduc taxele. Nu te plătesc în cash, te plătesc, îți iau mai puțin din taxe. Și cum faci să asiguri că nu intră într-un conflict de interese? Că, de fapt, asta este problema de substrat pe care o acuză inclusiv unele ONG-uri. Că de ce să vină privații? Că dacă au conflict de interese. Pentru că ceea ce aș face, i-aș pune pe toți într-o cameră. Pe toți. Toată lumea este invitată. Nu e niciunul care să nu fie invitat. Nu e niciunul care să aibă gura mai mare, nu e niciunul care să aibă gura mai mică. Toți sunt egali. Intrați toți în această chestie și ieșiți de acolo. Cu cât ieșiți mai repede, cu atât mai bine. O face Nicu Șordan la Palatul Cotroceni, îi zice hackathon, nu ieșiți de aici până nu rezolvați taxarea. Exact. Și rezolvarea taxării se face în 2 feluri. Una, uite,
proiectul la care noi ne-am gândit, nu trebuie să scrii tu legea. Ăsta e, dar ăștia sunt fundamentals, astea sunt cum se va implementa și ăsta este agreementul pe care noi am ajuns la consens, că suntem așa. Bun. Luați-l, puneți-l. Ăla se implementează. Dacă unul cârnește, s-a spart consensul, dar ai agreat. Deci măcar agreăm o perioadă de 10 ani în care ăla e consens. Consens între instituții, Consens între toți. adică Toți. mediul... E ca și tine, George, ajută-mă să fac, hai să facem această construcție. Îl luăm și pe Ionel și pe Vasilică și pe Georgică și toți agrem, facem casa asta, da? Tu aduci cărămizi, tu aduci cimenți, tu aduci var, da, ok, bun. Deci, ce ne propunem? Să facem această casă în 5 ani, ok, și în 5 luni. Și după 5 luni o împărțim frățește. Eu iau 10, tu iei 10, ok. Da, bun. Și ne apucăm să facem. Scopul este să terminăm, ca să vindem, să fim foarte ok. Ăsta se cheamă consens. Dacă unul aduce BCA în loc de cărămidă, problem. Nu ai aici am agreat. Pleacă de aici că n-ai stricat manevra. Uh-huh. Da, hai să vedem, să agreăm, de asta există. Dar știi cum? Iarăși, ne întoarcem la valori. Onestitate, cinste, gentleman agreement. Shake hands. Nu trebuie să scriem într-un contract. We shake hands. Asta omorâ comunismul la noi. Asta a omorât tot peste tot. Ne acoperim fundurile cu hârtii. Dar uite, o chestie foarte interesantă. Aveam o prietenă, cred că mai trăiește, e în vârstă. Prima familie la care am ajuns și eu în Statele Unite și cu care am lucrat, o poveste destul de lungă. Și ea, a avut tot felul de joburi, și s-a făcut agent imobiliar. Era în California și a dat pentru agent imobiliar, a devenit din ăsta sales, să vândă case. După care s-a mutat în Arizona. A dat și pentru acolo, pentru că acolo e la nivel de stat. Fiecare stat are o abordare diferită în ce avea. Și din vorbă în vorbă am întrebat-o, ok, și cum este? Zice, aici și în Texas, oamenii sunt încă pe Old West Rules. Și au zis, what does it mean? Păi zice, nu existau judecători și notari peste tot. Și ca urmare, cuvântul dat și un shaking hand era contract. Zice, în California, ca să vinzi o casă, făceai 2 volume atât, cu hârtii, cu tot felul de rapoarte și nu știu ce. Aici, scrii 2 pagini, shake hand, s-a făcut vânzarea. This is the Old West way. Eu n-aș denumi Old West, eu aș denumi Old World. Pentru că atunci cuvinte ca cinste, onoare, corectitudine, încredere, erau valori. Dar de ce erau valori, Antonio? De ce erau atunci și s-au pierdut pe drum? Că și pe mine m-a fascinat ce fac americanii în zona asta. Primii pionieri care s-au dus în necunoscut au trebuit să-și creeze o rețea de sprijin, de suport, nu? Că erau în sălbăticie de adevăratele. Corect. Iar cei care erau personajele negative în toată povestea aia, că noi am văzut multe westernuri, erau evacuați din sistem pentru că altfel distrugeau comunitatea. Corect. Și comunitatea a trebuit să ia niște decizii. Și comunitatea a decis. Pentru că noi acceptăm să ne expandăm orizonturile culturale, sociale și de valori. Nu este în esență un lucru greșit să le expandezi, dar asta nu înseamnă că suntem obligați, forțați sau este necesar să și absorbim acele valori care sunt diferite ale noastre. Noi trebuie să respectăm valorile altora, dar în același timp să impunem respectul altora față de valorile noastre. Asta s-a pierdut. Noi suntem foarte permisivi, dar în același timp nu suntem suficienți de autoritari
încât să impunem, nu să impunem, că nu trebuie să impunem nimic, ca să facem ca valorile noastre să fie respectate. Este ceea ce Gazzadi spune empatie suicidală. Poate? Da. Că noi ne-am obișnuit cu pacea atât de multă vreme pe aici, încât ni se pare că trebuie să tolerăm și pe alții care vin din alte locuri cu alte idei și le dăm spațiu până când e cam banc cu bursucul. Acum sunt eu aici. Nu, dar nu e greșit chestia asta. Asta încerc să spun. Adu pe toată lumea aici, fără nicio problemă. Îți voi respecta valorile tale, dar rămâi aici doar dacă respecti și valorile mele. Este o chestiune simetrică. Acum avem de-a face cu o chestie asimetrică. Aici este problema. În care eu îmi restrâng valorile ca să le acomodez pe ale tale. Da. Sau o tolerez tolerez această atitudine a ta dintr-un motiv, care ține de, I don't know, nu intru acum în detalii. Problema pe care o avem este că toți cei care vin cu alt set de valori, și nu vorbesc de imigranți aici, să ne înțelegem, ci de inclusiv vecini de ai noștri. Inclusiv, nu e nici măcar imigranți, inclusiv oameni care sunt de aici sau din altă țară, să presupunem că suntem acum în Germania. Oameni care sunt născuți în Germania, din familii vechi germane. În momentul în care pleci la premiza că ești tolerat și o să crești tu și vei schimba roata. Deci, chestia asta vine, tu vii aici, eu îți respect setul de valori, tu vrei să setul meu de valori, dar în același timp înveți că și dacă ești majoritar, setul de valori al tău nu se mai impune. Adică nu te face să fii disrespectos față de setul meu de valori. Indiferent de ce parte te afli. Da, pentru că tu acum ești minoritar, eu sunt majoritar și totuși ți le respect. Deci învață valorile. Acomodează valorile, respectă valorile. E foarte important. Noi nu mai avem și mă întreb de ce nu avem. Nu mai avem pentru că sunt atât de multe chestii încât nimeni nu mai știe ce să facă. Mai este ceva. Toți se gândesc la să aibă burta plină ca fiind o valoare și nu este adevărat. Este fantastic cum oamenii dau mai mulți bani pe mâncare proastă, de exemplu, și pe chestii ieftine decât pe propria lor sănătate sau pe propria lor educație. Da, este o eroare de judecată pe care o facem des. Dacă te uiți la facturi, unii oameni vor spune că anumite chestii care sunt cu adevărat importante li se par scumpe, dar nu au nicio reținere să plătească foarte mult pe alte lucruri care le fac rău. Pentru că în momentul în care te uiți la chestia asta, ești atent la ea și se pare pe nu că setul ăsta de prețuri ar fi ok. M-aș mai întoarce apropo de ce ziceai aici. Când am fost în accelerator, erau foarte multe steaguri. Cred că erau toate steagurile de pe lumea asta. Și cu toate astea, oamenii nu se încăierau acolo. Cum faci să găsești acest common ground? Ok, ne vom întoarce probabil tot la valori, dar cum faci totuși, cum se impun valorile? Trebuie să le impună cineva sau se impun singuri atunci când sunt oameni atât de diferiți la un loc? Oameni cu idei atât de diferite, pentru că, deși pare că noi am fi așa omogeni, că am fi noi români, avem români în foarte multe bule diferite, cu tot fel de idei diferite. Aș putea zice că fiecare are steaguri diferite, într-un loc în care toți ar trebui să trăim împreună. Cum facem cu valorile? Se impun sau le impune cineva? Nu se impun. Valorile se sincronizează. Sunt absolut sigur că în locul ăla erau oameni care țineau cu din asta de fotbal și alții cu alta. Ceea ce se întâmpla, că se făceau tot felul de meciuri și veneau cu tricouri, fiecare ținea cu echipa lui. Adică exista diferență. Dar există o diferență constructivă și o diferență destructivă. Faptul că ei au decis în acel loc să consideră că ăsta este setul de valori care ne motivează și ne face să ne adunăm aici,
Pentru că avem un scop. Scopul este ăsta. Să devenim bogați, celebri și așa mai departe. Așa cum sunt și aia la noi, acceleratoare și tot felul. Acum, nu să-ți vină unul care se crede că, nu știu, altceva. Nu se ducă acolo, pentru că nu găsește setul lui de valori, nu se regăsește în acea comunitate. E vorba de comunitate, de cum faci acele comunități. Poate că trebuie să existe o reformatare a comunităților, a idei de comunități, cartiere. Tu alegi să stai în cartierul X, alții aleg să stea în cartierul Y, alții sunt nevoiți să stea în cartierul Z. Așa. Dar e o chestiune de choice, to some extent, pentru că nu te împiedică nimeni. Vezi tu, există industrie, nu știu, cereri de joburi în, nu știu, în vest sau în București. Și totuși sunt oameni care preferă să stea și să ia șomaj în orașul X care e la 300 de kilometri de aici. De ce? Că nu vrea să riște, n-are curajul, nu vrea să... E mai comod acolo. E o chestie. Așa. Se poate face ceva? Bineînțeles că se face. Se poate face o groază de chestii. Se poate face o groază de chestii. Totuși se vrea. Atâta timp când noi numărăm voturi, și asta este problema, într-un fel, a acestui gen de democrație reprezentativă. Bitcoin poate să schimbe asta. Pentru că într-o democrație participativă. Atunci să te ții bine. Primii 5 ani va fi nasol, dar după aia va fi foarte bine. Adică? Participativ, uite cum e în Elveția. Vor să facă ceva, votează toată lumea. E simplu. Aia înseamnă participativ. Vrei să fii politician? Da, ai niște chestii simple pe care le faci. Atât. Restul ne dăm toți cu părerea. Dar știi că asta cu transparența, cu digitalizarea, pentru politicieni o să fie foarte, foarte rău. Pentru genul de politică care se face la noi. So what? Pentru că în momentul în care introduci transparență, ăștia o să-și piardă obiectul muncii așa, mare parte din ei. Și uite-te la mine, plâng sau să plângă cineva în afară de ei? Asta un pic. Poate nu... Dar ei nu o să facă schimbarea asta de bunăvoie, că eu și cu tine noi înțelegem și ei simt. Păi nu o să o facă normal, că nu o să o facă. Nimeni nu vrea să-și taie craca de picioare când ai... Și ce facem? Ne rugăm de Nicușor Dan să facă el? Sau, nu știu, batem toba că Bolojan reformă, după care încep să văd o grămadă de oameni care îl înjură pe Bolojan că face prea multă reformă, sau e reforma lui prea dură. După părerea mea, dacă vrei așa, nu știu dacă o să asculte acest podcast sau este relevantă părerea mea, totuși eu mi-o exprim, face prea puțin. Efectiv, există un cancer și noi punem și noi acolo niște bandaj. Nu, frate, am ajuns la nivelul în care trebuie să amputăm. Că vor politicieni să schimbe sau nu, Deci mi se pare fascinant cum iese Grindeanu și spune că 10 miliarde, dar avem de unde? Găsim noi din altă parte de unde să le luăm, dar nu zice de unde. Deci cine îl califică? Eu în primul rând i-aș aduna pe toți și i-aș întreba cine vă califică? Partidul. Experiența. Nu partidul. Am experiență. Experiența în ce? În guvern. În guvern? În instituții. Păi scuze-mă, dar eu am realizat mai mult decât jumate din aia din guvern. Eu. Tu probabil un pic mai puțin, că ai făcut și tu pe alte părți, pe partea de comunicare, sigur. Deci, în primul rând, unul din chestiile pe care ar trebui să facă să aibă cineva pe comunicare care să-i învețe și să-i pleznească să-și țină gura. Ăștia nu știu să comunice. Ei nu știu să comunice. Ei știu să vorbească. Le bagi un microfon sub bot și vorbesc. Asta cu vorbitul. Așa, bun. Deci, sunt niște personaje care n-au făcut nimic în viața lor, dar în același timp consideră că că ești bun combinator, nu te faci un bun politician. Ba da. Sigur. Antonio, dar despre asta e vorba. Sigur. Este exact cum ai zis, mare combinator, mare politician. Sigur, de asta câți dintre ei au lăsat un business în paranteze ca să facă politică? Ăla a avut un stand de covrici și ăla a dat faliment, înțelegi? Cine? Nimeni. Arată-mi pe unul
care a avut ceva relevant. O să zic că da, mă, dar eu am fost în politică și n-am avut timp să fac. M-am sacrificat pentru țară în politică. Bun, dacă te-ai sacrificat, atunci știi ceva și e atât de greu și ți ești atât de trist și te doare atât de tare. Lasă-te, tată. Ok? Lasă-te. Hai să facem mandate 2, ca la președinție. Dar după ce tu ai stat 30 și ceva de ani în Parlament și te plângi, păi, scuză-mă, a fost decizia ta. Hai să facem reformă. S-a votat 300 parlamentari. 300 de parlamentari să fie. Hai să mai facem o reformă. 2 mandate consecutive. Și that's-it. Oameni noi. Să vină oameni noi. Mai buni, mai proști, doesn't matter, dar o să vină. Și la un moment dat, ăsta va deveni un job. Dar știi că s-au făcut niște experimente că dacă iei aleator din populație oameni și îi pui în Parlament, poți obține rezultate cel puțin la fel de bune, dacă nu mai bune. Bineînțeles. Fără să mai faci alegeri. Eu îți dau un alt Ca la jurați. Eu îți dau un alt exemplu. Uite-te că în pandemie, sigur, a fost nasol. Multe firme s-au închis sau nu știu ce. Dar au fost firme la care erau minimul de oameni. Minimul. Și care mergeau bine, mersi. Scuză-mă, telefonia mobilă ți-a căzut? Radiourile ți-au căzut? Curentul electric ți-a căzut? Nu. În contextul în care nici supermarketurile n-au. În momentul în care nu erau cu toți oamenii. De eu îți dau exemplu de la mine, de la firmă, în care câteva zile n-am fost acolo. Am fost eu și cu încă cineva. Eram acolo. Băi, mai intrau de la distanță. Dar nu erau toți oamenii. Sunau telefoanele, e adevărat. Răspundeam pe mail-ul, să nu știu ce, da. Nu e ca și cum ne-a scăzut, au murit. Adică se întâmplă niște lucruri și fără să fie niște oameni acolo. În anumite chestii. În anumite, evident că nu la poți. spital ai nevoie. Evident. Acum nu sunt absurd să spun. Dar ce spuneam despre o guvernare participativă este, de fapt, în linie cu ceea ce spui tu. Îi pui pe oameni să ia decizii. Bune, proaste, iau decizii. Pentru că ai luat o decizie. Vezi tu, când ești la un vot distanță de o chestie care ți se reflectă automat în tine, Începe să te intereseze. Pe când așa, dacă îți dau ție mandat și tu te duci acolo și i-am dat mandat lui 1, lui 2, lui 3, așa. Cei mai mulți nu știu pe cine îi reprezintă. Exact. Și dacă ăla nu vine înapoi să-mi spună. Da. Și dacă ar vrea să spună, n-are cum să spună la milioane de oameni sau la 100.000 de oameni. Dar nici nu încearcă. Ok, atunci, numai bine. O facem altfel. Tragem așadar niște concluzii după toată chestia. Poți să tragi asta. ce concluzii? Da, sigur, eu cred că da. Am depășit foarte. Eram sigur. Dar va fi în 3 episoade, cred că. Nu, e un singur episod, eu sunt foarte mulțumit. Mă bucur că ți-a reparat ceai un pic. Da, mulțumesc. Da, mă întorc la mașină. Trebuie să le și spunem. Deci am venit cu Tesla și mi s-a făcut rău. Mie mi se face rău de mașină când conduc eu. Asta e. Au fost drăguți și mi-au dat un ceai de ghimbir care, într-adevăr, m-a reparat. Dar m-a reparat și întrebările tale și... Dacă vi s-a părut că a pornit mai greu așa ca un diesel, de fapt el a venit pe electric. Diesel electric am fost. Exact. Electrofutere. Hai că a fost fain, mi-a plăcut. Mă bucur. E cam puțin pentru ce mi-aș fi dorit. Aș mai fi săpat la piatra aia de sub care a ieșit. Mai sunt lucruri de scos de acolo. Se vede în continuare că ai nemulțumirea omului care vede o variantă mai bună a lumii și tânjește după un viitor pe care încă nu-l trăiește. Da, dar mi-l construiesc singur. Cu aiu. Unde vreau eu, cum vreau eu. Poate ne arăți ce construiești. Poate într-o zi. Motoul meu este în latină. Dacă vrei, poți să încheiem, ți-l spun. Nu-ți dau traducerea, ca să-i facem, să vedem cât sunt de curioși. Și sună așa.
non ducor duco. Mulțumesc! Antonio Ieram, mulțumesc și eu. Sper că v-a plăcut ce ați auzit, sau cel puțin sper că v-a ridicat măcar o sprânceană. Dacă ați rămas până la 2 ore și 50 de minute, dați nu doar cu sfântul like și cu share, mai nu se poate da cu hype și puteți să deveniți membri plătitori. Ca să susțineți munca noastră, luminile aprinse, munca echipei, știți voi toate lucrurile astea. Sub acest video aveți niște linkuri către niște produse pe care le vindem de pe Gadget Boutique. Pentru geanta lui Antonio o să dăm un încărcător, ca să fie călătoria aia mai plăcută. Avem și cabluri acolo, apropo. Să fac un pic de promo pentru singurul sponsor, magazinul nostru, de săptămâna asta. În descriere mai găsiți și câteva linkuri către alți parteneri de-ai noștri, dar vă suntem recunoscători dacă a stat totuși până la final. Abonați-vă așadar încă o dată dacă n-ați făcut-o. Și ne vedem data viitoare. Dar până atunci, să vă fie numai bine!